Bună ziua, bine v-am găsit. Numele meu este Mihai Peticilă, sunt publisher și fondator edupedu.ro și mă bucur să deschid această dezbatere organizată de Asociația Patronală Română din Industria Laptelui, April, cu sprijinul Point Public Affairs și edupedu.ro ca partener media, pe tema lapte și carte. Este vorba despre viitorul unui program care ar trebui să contribuie tot mai mult la sănătatea și educația copiilor. În acest moment, în România, programul Laptele și Cornul a fost introdus în anul 2002 ca un program social și a fost extins apoi la toți elevii. În prezent, programul Laptele Școlar e finanțat și din fonduri europene, pe lângă cele de la buget. De exemplu, în acest an școlar, prin hotărâre de guvern, aprobată pe 13 august, au fost alocate aproape 168 de milioane de lei pentru distribuția de lapte și produse lactate. Cu aproape o lună înaintea primei zile de școală au fost aprobate aceste norme, dar în unele localități încă sunt în proceduri licitațiile, așa că regula pare să fie și în acest program, din păcate, la fel ca în cazul manualelor în anii trecuți, aceea că în primele săptămâni de școală elevii nu prea au parte de alimentul sănătos și necesar care ar trebui asigurat de statul român și de Comisia Europeană. Acestea sunt două dintre problemele pe care autoritățile le pot rezolva fără îngrijorare și predictibilitatea și consistența acestei măsuri este foarte importantă. Și mai ciudat e că la un program derulat de 20 de ani așteptările sunt să meargă strună și să se ajusteze, dar mici probleme apărute pe parcurs, acestea să fie schimbate. În schimb, este un program cu tradiție, gândit să fie uniform pentru fiecare copil și, indiferent în situația în care este acel copil, școala la care învață să poată să-i asigure acest suport alimentar, oriunde s-ar afla în țară. Pe lângă distribuția produselor în sine, de care se ocupă Ministerul Agriculturii, există și o componentă care are o valoare de peste 38 de milioane de lei, de exemplu, în acest an școlar, pentru măsuri educative pentru o alimentație sănătoasă. Este atașat acestui program, sunt măsuri care sunt în responsabilitatea Ministerului Educației. Cu toate acestea, mulți elevi și părinților au sesizat în comentarii și în ieșiri de mai tot timpul că aceste măsuri nu se pun și în practică de fiecare dată. Întrebarea care se ridică aici este firească. Aceste măsuri educative chiar sunt derulate? Activitățile chiar există și sunt realizate în toate școlile cu intensitatea și profesionalismul prevăzute în teorie și în normele legale, susținute prin plata din bani publici europeni a profesorilor care ar trebui să le arate elevilor ce înseamnă o nutriție sănătoasă și cum să facă diferența între bun și nesănătos? Ei bine, cum este monitorizată această activitate și ce schimbări sunt necesare pentru o mai bună aplicare a acestui program? Deschidem acum dezbaterea noastră cu un prim panel care are ca temă centrală Laptele Școlar, un program educațional cu tradiție în Europa. Îi avem alături de noi pe Monica Anisie, președinta Comisiei pentru Învățământ din Senatul României, Odon Sabo, vicepreședinte al Comisiei pentru Învățământ din Camera Deputaților, Ana Maria Boghea, secretar de stat, consilier al viceprim-ministrului Kelemen Hunor, Radu Sechei, consilier al ministrului Educației, secretar de stat până în urmă cu o lună, Dorin Cojocaru, președinte al Asociației Patronale Române din Industria Laptelui, April, Eugen Ilea de la Federația Națională a Asociațiilor de Părinți, Edupart, și Silviu Morcan, președintele Consiliului Național al Elevilor. Îi dau cuvântul acum doamnei Monica Anisie, este președinta Comisiei pentru Învățământ din Senatul României. Monica Anisie a fost ministru al educației și consilier în cadrul Departamentului de Educație și Cercetare al Administrației Prezidențiale în trecut. A ocupat de asemenea și funcțiile de secretar de stat și secretar general adjunct în cadrul Ministerului Educației, având o vastă expertiză pe domeniul educației. Este președintele PNL Sector 2 și vicepreședinte al PNL pentru Diaspora. Monica Anisie este totodată și profesoară de limba și literatura română. Doamna Anisie, aveți cuvântul. Vă rog să vă porniți microfonul, pentru că nu vă auzim. Ia să vedem. Bună ziua, perfect. M-am auzit acum. Acum, da, sigur. Vă mulțumesc mult pentru invitație. Mi-ar fi plăcut foarte mult să începeți prezentarea mea cu faptul că sunt profesoară. Pentru că asta este, de fapt, meseria mea și funcțiile, așa cum le-ați enumerat dumneavoastră, sunt trecătoare. Dar profesoară voi rămâne toată viața. Și asta îmi și place, să fiu profesoară. Legat de ceea ce discutăm noi astăzi,
Așa cum ați menționat dumneavoastră, în perioada în care am fost secretar de stat în cadrul Ministerului Educației, am inițiat programul Masa Caldă, ca o alternativă pentru cornul și laptele, programul național pe care toată lumea îl știe încă din anul 2002, parcă a fost introdus acest program. La momentul actual, cred că este necesar să integrăm aceste programe, cornul și laptele, masa caldă, fructele în școli, știți că există și programul acela cu integrat cornul, laptele și fructele, da? Și cred că este necesar ca în fiecare școală, în fiecare unitate de învățământ din România, să corelăm aceste programe și cu un pachet educațional. Pentru că la momentul acesta sunt foarte mulți copii care au nevoie de sprijin. Nu numai de această masă caldă, ci au și nevoie de un sprijin educațional. Știți că există deja program care vizează tichetele educaționale și poate că este necesar să extindem aceste programe la nivel național. Legat de masa caldă, el a rămas un proiect pilot, din păcate. Și am spus lucrul acesta și atunci când am dezbătut în cadrul Parlamentului, în cadrul Comisiei pentru Învățământ, Tineret și Sport, proiectul de lege, am spus că este cazul să nu mai fie un program pilot, ci să fie extins la nivel național, măcar treptat. Știți că în 2016, când am introdus acest program, el viza numai 50 de unități de învățământ, pentru că era un program pilot și voiam să vedem cum am putea să-l extindem. În 2020 am reușit să-l extind la nivelul a 150 de unități de învățământ. A rămas tot așa la 150 de unități de învățământ. Dar cum vă gândiți dumneavoastră că poate fi adus acest program la nivelul întregului sistem de educație și completate programele existente? Pentru că în momentul acesta, știți foarte bine, programele europene cu derulare din fonduri comunitare sunt incluse în programul pentru școli al României. Este vorba despre programul Laptele și Cornul, prin care se asigură laptele și un preparat alimentar, acel corn, un preparat pe bază de lapte într-una din zile și în două zile din săptămână fructe. Cum vedeți dumneavoastră combinarea acestora? Pentru că masa caldă ar trebui să fie masă caldă, iar laptele probabil o gustare. Exact la ce vă gândiți? Aici cred că specialiștii trebuie să vină și să spună cum anume trebuie să facem aceste programe funcționale. Specialiștii din cadrul Ministerului Sănătății, nutriționiștii sunt cei care trebuie să spună cum anume, de altfel. Și atunci când am făcut proiectul de lege în 2016, am avut alături și specialiști din cadrul Ministerului Sănătății. Deci ei trebuie să vină și să spună cum este mai bine. Trebuie să gândim toate aceste lucruri, ținând cont și de aspectele financiare. Știți foarte bine că unele proiecte sunt pe fonduri europene, altele cu finanțare de la bugetul de stat. Deci, la momentul acesta, părerea mea este că putem să extindem acest program masă caldă în școli și să-l corelăm cu acele etichete educaționale și cu activitățile remediale, pentru că trebuie să spunem și lucrul acesta, având în vedere situația epidemiologică și ce s-a întâmplat în sistemul de educație în acești ani în care pandemia ne-a obligat să desfășurăm activitățile în sistem online,
trebuie să venim și cu un suport în ceea ce privește activitatea educațională, adică vorbim despre activități remediale. Este un panel deschis acesta și aș vrea să-l rog pe domnul Dorin Cojocaru de la April să intervină, pentru că a cerut cuvântul, are o întrebare pentru dumneavoastră. Vă rog, domnule Cojocaru. Bună ziua și bună ziua. Felicit organizatorii și în special acea echipă care ne-a pus împreună. Mă simt onorat și chiar emoționat să fiu într-o așa panel. Ce vreau să punctez? Acest program european a fost creat pe o nișă educațională. Deci primul impact el trebuie să fie educațional. Deci trebuie să educăm tinerii consumatori, copiii, elevii, ce înseamnă o alimentație sănătoasă, ce înseamnă respectul față de muncă, să reducă risipa alimentară. Toate acestea se fac prin educație. Și cine poate să creeze educația decât școala? Eu am vrut să spun că laptele este primul aliment al omului. Este un aliment complet și complex. Iar cartea este primul aliment spiritual al omului. Deci aceste discuții noi trebuie să le avem pentru a clarifica care este rolul acestui program, în primul rând educațional, și faptul că el are și impact social, dar și impact economic asupra fermierilor, da? Pentru că e vorba de 6% din producția de lapte a țării. Ce vreau să mai completez? Că laptele școlar poate să fie o gustare. Ea nu se exclude cu masa caldă în școli. Ea ar trebui să fie o completare. Deci laptele școlar poate să fie ori o gustare de ora 10, ori un desert. Iar noi când spunem lapte sau produse lactate, nu pe bază de lapte. Pe bază de lapte sau alte alimente cu grăsimi vegetale. Și atunci, pentru publicul larg, pentru că noi suntem și avem o conferință publică acum, trebuie să înțeleagă că acest program, atât specificațiile tehnice, valoarea nutrițională a laptelui, dar și a cornului, sunt impuse de specialiști în nutriție de la Bruxelles. Deci noi nu putem oferi lapte gras, cum vor părinții, pentru că nouă ni se impune să avem un lapte de maxim 1,8% grăsime. Și sunt tot felul de probleme tehnice care ar trebui făcute publice prin acele programe educaționale. Pentru că se pare că în ultima vreme am constatat că trebuie să educăm mai mult părinții, să mă ierte domnul vicepreședinte Eugen Ilea, pentru că acești părinți trebuie să vină în parteneriat cu școala ca să educăm împreună copiii. Și eu am un copil care consumă lapte școlar. Deci rugămintea mea este să mergem pe partea asta educațională a programelor, să creăm parteneriate între ministere, instituții, părinți, și noi, agenții economici. Eu cred că dacă vom fi împreună, vom reuși programe de mare succes în educația copiilor. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul Cojocaru. Da, este foarte importantă această latură educativă, mai ales că ea este și finanțată, cum spuneam mai devreme. Doamna Anisie, o întrebare, pentru că dumneavoastră sunteți profesor, vorbeați mai devreme despre asta și cu asta spuneați că trebuie să încep. Sunteți profesor la gimnaziu, da? Aveți dirigenție la clasa 6-a? Sunt profesor și la gimnaziu și la liceu, dar am dirigenția la gimnaziu, e adevărat. Vreau să vă întreb, pentru că sunteți dirigintă la gimnaziu și acest program este aplicat și la gimnaziu, dacă dumneavoastră credeți că vedeți în jurul noastră că elevii au nevoie de repere pentru o viață sănătoasă și o alimentație sănătoasă și dacă ați făcut la clasă, în calitate de dirigintă, măsurile educative din acest program, programul pentru școli. Da, copiii să știți că au nevoie de anumite repere și noi diriginții suntem implicați. Cel puțin eu am făcut la orele de dirigenție cu elevii, invitând specialiști din domeniu, am făcut și ore care să vizeze o alimentație sănătoasă. Pentru că în ultima perioadă, de ce să nu spunem lucrurilor pe nume, copiii sunt atrași de tot felul de alimente care nu le fac bine, ca să spunem lucrul acesta. Și cred că noi, profesorii, trebuie să le spunem ceea ce este sănătos
și ceea ce le face bine. Dar pentru asta, v-am spus, la orele de dirigenție am invitat specialiști care să, în, de fapt, nutriționiști, care le-au explicat cum este bine să mănânce sănătos. Bun, în acest moment mă bazez pe sinceritatea dumneavoastră pentru că încercăm să facem acest program să fie modern, să fie adaptat copiilor. Simțiți că e adaptat copiilor? Ce ați aduce în plus? Pentru că aveți și metodologie, aveți pedagogie, știți să aplicați o metodă pedagogică pentru ca acești copii să și învețe ceva de aici, să rămână cu un comportament sănătos. Ce credeți că ar trebui adus în acest program și acestor măsuri ca ele să fie într-adevăr un standard european și în momentul în care copilul trece prin el să rămână cu anumite lucruri? La nivelul de gimnaziu, să știți că lor le place să vadă totul ca pe un joc și să realizăm și un concurs. Deci dacă le spunem copiilor că uitați copii, astăzi ne jucăm și vom afla lucruri noi și pe baza a ceea ce aflăm o să facem și un concurs și câștigați și ceva, să știți că ei sunt foarte încântați. Eu așa am făcut și sunt convinsă că și foarte mulți colegi de-ai mei, profesori, aplică aceeași metodă ca să-i atragem pe copii și să rămână și cu ceva ca urmare a ceea ce am lucrat în clasă sau ceea ce au aflat de la noi. Este, spun eu, o metodă bună, mai ales în această perioadă în care copiii sunt mai atenți la jocurile pe care le găsesc pe telefon, că de fapt asta folosesc. O să-i dau cuvântul pentru că vrea să intervină domnului Sabo Odon, este vicepreședintele Comisiei de Învățământ din Camera Deputaților. Vă rog, domnule Sabo. Bună ziua, vă salut pe toți cu mult drag, doamna președinte, stimați invitați, domnul secretar de stat. Două sau trei chestiuni cu privire la acest program și la cum pot fi cele două programe îmbinate. Pentru că acesta este de fapt ceea ce ne dorim. Nu dorim practic să desființăm un program și să-l înlocuim doar cu celălalt. Acesta este o soluție care trebuie ambele folosite, cu atât mai mult cu cât fondurile europene care sunt destinate pentru programul Laptele și Cornul nu pot fi folosite în alte direcții. Deci nu poate fi convertit în alt program, ci poate fi folosit doar pentru acest tip de program. Aceste programe au avut la un moment dat și menirea de a scădea abandonul școlar. O problematică și de echitate până la urmă, pentru că trebuie să spunem foarte sincer, avem zone vulnerabile în România, unde această masă poate este singura masă în acea zi, sau această gustare este singura gustare din acea zi. Este o zonă vulnerabilă care poate și trebuie să fie suprimită în continuare și de către guvern prin celelalte proiecte. Programul Masă la Caldă la Școală este un program care de prea mult timp este pilotat, ar trebui în acest context într-adevăr să fie extins. Noi avem o inițiativă legislativă și mai multe partide, pot să spun din tot spectrul politic, au avut câte un proiect legislativ pentru extinderea acestui program. În schimb, trebuie realizate două lucruri complementare. Masa caldă la școală nu trebuie să fie doar un program social exclusiv în care să oferim masa caldă și după aceea lăsăm pe copii la casă, ci trebuie colaborat și coroborat cu programul, cu instituția respectivă și în acest fel încât acel after school, școală după școală, să fie unul funcțional. Și anume, să existe posibilitatea ca după ce copilul a mâncat să rămână în școală și din cei care au capacități, să spunem, extraordinare, să dezvoltăm ca acea capacitate să iasă în vigoare, să putem scoate excelența, practic, din copilul talentat.
dat, iar cei care au nevoie de sprijin pentru că au o familie care nu poate să le ofere tot sprijinul, unde ajungând acasă, poate părintele nu poate să-l ajute să realizeze temele de clasă, acolo profesorul să-l aducă cel puțin la nivelul mediei grupei, a clasei, prin acest fel să aibă posibilitatea ca mai departe să urmeze un liceu, o școală profesională sau, de ce nu, o universitate și în acest fel să fie mult mai ușor persoanele vulnerabile să poată fi integrate în câmpul muncii, deci practic să fie o persoană care este un lucru pozitiv pentru societate și poate fi integrat mult mai ușor. Mulțumesc. Aceste lucruri, două secunde. Vă rog. Pe programul cu lapte cornul ar trebui realizate două lucruri foarte simple. Pe de o parte, o debirocratizare a proiectului programului, pentru că directorii nu mai sunt la fel de entuziaști ca și cu alți ani în urmă, pentru că a venit Curtea de Conturi și a început să numere dacă toți elevii din clasă au fost prezenți în momentul în care și-au început să numere din catalog absențele și au imputat directorilor dacă cumva directorul a avut inimă și a dat încă un lapte și încă un corn celui care, să spunem așa, era în nevoie și l-a dus acasă și l-a dat, să spunem, eventual și familiei și Curtea de Conturi a imputat directorilor sume de 1.500, 3.000 sau 10.000 de lei pentru că, într-un exces de zel, Curtea de Conturi a numărat absențele din catalog și le-a imputat aceste sume. Asta este o problemă. O altă problemă este diversificarea, pentru că laptele este un lucru clar de aceeași calitate peste tot, dar produsele de panificație în diverse zone sunt foarte diferite. Și o să vorbească despre asta și probabil colega mea, doamna Ana Maria Bodea. Deci sunt ce vă rog eu, mă scuzați că intervin, să vă păstrați, pentru că urmează discursul dumneavoastră imediat, să vă păstrați aceste elemente, că e păcat să nu le auzim în momentul acela. A revenit printre noi și domnul Vasile Dâncu și aș vrea să-i dau cuvântul dumnealui pentru că probabil iese destul de repede din întâlnire, având o altă întâlnire. Domnul Ilea, am văzut că doriți să luați cuvântul, țin minte această propunere și revin la ea. Avem așadar acum, îl avem cu noi pe domnul Vasile Dâncu, este vicepreședintele Senatului României și este sociolog, are o bogată carieră didactică și de cercetare în domeniul științelor sociale. De-a lungul carierei didactice a pus bazele mai multor facultăți, centre de cercetare sau masterate în universități publice și private din București și Cluj-Napoca. Din anul 2000, Vasile Dâncu a fost implicat activ în viața publică din România, a fost viceprim-ministru în Guvernul României și ministru al Dezvoltării Regionale și Administrației Publice în perioada 2015-2016. Din decembrie 2020 este senator PSD în Parlamentul României și vicepreședinte în Comisia pentru Învățământ. Domnule Dâncu, aveți o experiență politică amplă. Acum suntem într-o perioadă politică în care teoretic se refac planurile și se repun ideile despre viitor pe masă. În fața noastră este însă un program care are 20 de ani vechime, programul Laptele Școlar, care merge într-o oarecare inerție acum, cum constatau și oamenii de aici din panel mai devreme. Ce înseamnă adaptarea la nevoile copiilor? Ce de credeți că e de făcut cu acest program ca el să fie modernizat? Care este viziunea dumneavoastră? O să mai rămân să ascult încă vreun ceas și pe ceilalți, pentru că mă interesează acest lucru. Îmi pare rău că n-am putut să intru de la început și s-ar putea ca ceea ce o să spun eu să se fi mai spus, pentru că am auzit pe antevorbitorul meu, colegul meu de altfel, și sunt de acord cu toate observațiile făcute, adică le consider valabile. În CV-ul meu este și faptul că am inventat programul Laptele și Cornul în perioada guvernului Năstase. Și vreau să vă spun că nu mă ocupam atunci nici de Ministerul Învățământului, ci mă ocupam de strategia generală a guvernului și încercam aici să fac un lucru care a fost pentru început. Am avut o mică ambiție la început, care am văzut că a avut un efect. Am vrut prin programul Laptele și Cornul să reducem abandonul școlar. L-am făcut mai degrabă pentru ca un program social. Și măsurând, sigur că aici e simplu să vezi abandonul școlar cum evoluează,
am observat că a scăzut masiv abandonul școlar în rândul populațiilor defavorizate de atunci, în 2001, 2002, 2003, când am studiat efectul. Deci, cumva ne-am atins scopul pentru momentul acela, pentru că mă ocupam atunci și de minorități. Și ocupându-mă și de minoritatea Roma, așa mi-a venit ideea și așa am făcut noi programul. Sigur că generalizând acest program, făcându-l un program general, el avea diverse și s-au văzut, mulți l-au criticat după aceea și datorită faptului că nu trebuiau cheltuiți bani pentru zonele unde nu erau populații defavorizate, copiii nu vreau laptele și cornul sau că nu erau de calitate bună. Dar astea sunt lucruri secundare. Probabil că încă de la început ar fi trebuit să-l facem mai degrabă pentru populațiile defavorizate. Și eu am propus asta la guvern atunci, dar colegii mei mi-au spus că este un program care merge și dacă a redus abandonul școlar înseamnă că este bine. Deci asta a fost începutul la acest program. Acum am discutat și ceea ce ar trebui cu adevărat ca observație aici la început, este că sunt și eu de acord și am participat acum la dezbatere din Parlament, din Comisia de Cultură, din Comisiile Reunite pe care le-am avut atunci, acum pentru masa caldă, un program evoluat față de acea perioadă. Trebuie să transformăm acest program, după părerea mea, într-un program educațional. Exact cum spunea domnul deputat înainte, adică mi se pare că nu ajunge această variantă socială. Și, pe de altă parte, acest program ar trebui să iasă din faza de pilot. Nu s-a mai văzut faza asta de pilot. Mi se pare că este din vreo 2016, dacă nu mă înșel. Cred chiar că în guvernul în care eram eu vicepremier a început acest program. Și orice program pilot este un program test. Este un program pe care îl lansez ca o politică publică și după aceea verifici efectul, corectezi și eventual îl generalizezi. Eu cred că programul Masa Caldă ar trebui nu la 150 de școli cum este acum. Ne-am luptat, atât am discutat în Parlament pentru ca să multiplicăm la 150 de școli, de la 50 de școli, încât cred că efortul era bun, pentru nu avea rost să discutăm atât de mult. Pentru că în acest moment am văzut la chichițele legislative că de fapt noi nu avem nicio evaluare foarte bună. Aici mă bucur, studiul este extraordinar pe care l-a făcut ICCVO, Institutul de Cercetare a Calității Vieții, felicit pentru asta. O integrez în portofoliul meu de cunoștințe pentru Comisia de Învățământ și trebuie să învățăm din acest studiu mult. Nu o să revin eu asupra lui, probabil că l-a prezentat sau o să-l prezinte mai bine cei care l-au făcut și dumneavoastră care ați fost parteneri cu ei. Dar, unu, trebuie să ieșim din faza de pilot. Doi, trebuie ca acest program, cred eu, că ar trebui generalizat. Programul Masa Caldă ar trebui transformat într-un program național și, bineînțeles, că aici ar mai trebui un studiu acum făcut în administrația locală, foarte serios, pentru a vedea care sunt limitele cele mai importante pentru acest studiu. Pentru că am văzut criteriile pe care le-am pus și noi în noua lege legate de eligibilitatea școlilor pentru asta. În schimb, știu din experiența mea personală, din familie, soția mea este profesor la un colegiu național din Cluj-Napoca, unde se aplică acest program. La Colegiul Național Gheorghe Lazar din Cluj-Napoca nu este nevoie de acest program Masa Caldă. Doar că iau o cantină și pot să fac acest program în mod corect și frumos. Dar acolo nu sunt copii defavorizați în acest moment. De aceea foarte multe școli primari refuză să participe la acest proiect pentru că nu au condiții pentru ca să facă acest proiect. Să ne gândim pragmatic, zic eu, în următorii ani și eu, adăugându-i valențe educative, valențe legate de meditații după masă și alte lucruri de sport pe care ar putea, cu care un program de sport cu care se poate asocia, eu cred că acest program va trebui să devină un program național în care să investim bani atât cât trebuie, nu să ne chinuim să vedem dacă ne aprobă ministerul sau nu, să trecem de la 15 lei în loc de 10 lei.
Deci cred că s-a terminat faza experimentelor și cred că ar trebui să trecem la o altă fază în ceea ce privește masa caldă. Pentru că și bineînțeles că direcționarea mult mai clară a acestui program spre comunitățile care pot să-și permită și care pot și care au nevoie de această masă. Și cred că am avea nevoie ca în acest proiect să intre măcar vreo 1000 de școli, așa cum știm noi că sunt școli din zone defavorizate, în condițiile în care 30 și ceva la sută din copii provin din familii care sunt afectate grav de sărăcie, adică de o sărăcie destul de importantă, nu de media sărăciei din România. Sunt foarte bucuros că există o îngrijorare sau există o preocupare pentru acest program. Domnule Dâncu, vreau să vă exploatez bucuria aceasta și să vă întreb cum vedeți dumneavoastră continuarea la nivel legislativ, pentru că ați fost ministru și ați văzut că licitațiile astea ne prind cam ca iarna, așa. Adică le facem foarte aproape de debutul anului școlar, deși programul se derulează de 20 de ani, deși ar trebui să capete previzibilitate și toate lucrurile să meargă foarte bine, probabil că și merg foarte bine, dar în anumite localități sau în anumite administrații, totuși media arată că anul ăsta, de exemplu, a fost aprobată hotărârea de guvern pe 13 august, pe 18 august, pe 13 septembrie a început școala. Încă sunt licitații în derulare, în multe județe e drept au început livrările, dar produsul ăsta n-a fost pe bancă în prima zi. Ce merită schimbat aici? Eu cred că aici ar merita făcut un parteneriat cu patronatele și sindicatele din industria alimentară, după părerea mea. Văd că aici patronatul din industria laptelui, care este, îi cunosc o parte din activitate, este foarte bine organizat aici. Dar sunt și alte patronate din zona celor care vând fructe, de exemplu, legume, sunt foarte bine organizate și acestea. Carne, de exemplu, cei din industria cărnii sunt foarte organizați. O dimensiune a acestui program, eu am uitat să spun despre asta, era să dăm produse românești. A făcut parte din fabricat în România când l-am lansat noi și am vrut să dăm produse românești, în primul rând copiilor. Un măr, la un moment dat, cineva a dezvoltat programul ăsta, un guvern, și au suplimentat cu un măr românesc. Deci era și un program educativ prin chestiunea asta. Dar eu zic că am putea să ne sincronizăm mai bine între sindicate și inspectoratele școlare. Eu cred că un parteneriat dus până jos acolo între aceste patronate ar putea să rezolve mult mai bine această problemă. Pentru că, într-adevăr, sunt probleme. E o școală mică, să duci mâncarea de la oraș, să zicem, cu o mașină, poate costă prea mult, sunt prea puține, prea mică suma pentru asta. Dar eu cred că la un asemenea program și patronatele ar putea să participe în mare măsură și fără să câștige foarte mult. Pentru că cu toții vrem să facem ceva pentru România. Și eu cred că într-un program integrat s-ar putea rezolva această problemă, care este o problemă la noi de legislație. Licitații foarte greu de făcut și așa mai departe. Noi ne luptăm foarte mult cu corupția și introducem foarte multe pârghii care produc corupție tocmai din această grijă mare pentru ca să nu se fure banii publici. Da. Mulțumesc pentru prezentare. Vreau să vă întreb dacă ceva... Dacă îmi permiteți. Da, domnul Sabodon, știu că trebuie să plecați și dumneavoastră la ora 4, la ora 16, așa că vă rog să continuați ce ați început și să ne spuneți care este planul dumneavoastră pentru acest program, cum îl vedeți dezvoltat. Aș vrea să spun două lucruri despre dumneavoastră, pentru că am rămas dator cu o scurtă prezentare. Dumneavoastră, domnul Sabodon, este vicepreședinte, cum spuneam, în Comisia pentru Învățământ din Camera Deputaților, este deputat la al treilea mandat în Parlamentul României și vicepreședintele acestei comisii de învățământ. A făcut parte din Comisia pentru Învățământ, de fapt, în fiecare dintre cele trei mandate și a avut o contribuție semnificativă la promovarea legilor în domeniul educației dezbătute în Parlament. Vă rog, domnule Sabodon. Mulțumesc. Două lucruri foarte importante, continuând ideea domnului Dâncu. Se poate rezolva problema licitației realizând licitații multianuale și nu anuale. Este simplu, nu trebuie nicio altă intervenție legislativă. Acest lucru ar trebui să existe de altfel și pentru manuale școlare.
dacă am avea o licitație pentru limba română, de exemplu, pentru un ciclu, și anume 0, 4, 5, 8, 9, 12, am avea ca posibilitatea ca cei autori care realizează un manual să aibă întregul ciclu din start câștigat și limbajul, expresiile folosite să fie aceleași, cel puțin pentru un ciclu. Dar aceste lucruri trebuie discutate și eu sper să, la un moment dat, măcar pe aceste chestiuni majore, să avem consensualitate. Dar trebuie modificat legislația, trebuie modificată legislația pentru ca licitațiile acestea multianuale... Nu, trebuie modificat nimic. Nu trebuie modificat nimic. E o chestiune care ține de executiv? E o chestiune care ține de executiv. Gândiți-vă, companiile naționale de drumuri de obicei realizează pentru dezăpezire. La un moment dat făceau licitații anuale și ne trezeam că vara nu-i ca iarna sau iarna nu-i ca vara. Și din acest motiv, pentru că nu realizau contracte multianuale. Contractele multianuale se pot realiza pentru că ai prognoza foarte clară câți copii îți vin din urmă și poți să prognezezi cel puțin pe un ciclu foarte clar care vor fi beneficiari acestui program. Deci aceasta este o chestiune în această direcție. A doua chestiune, dar acest lucru trebuie să vină din perspectiva bugetului național și administrațiile publice locale sau consiliile județene trebuie să știe că vor primi acești bani. Și pentru ei, programul va trebui să ofere această garanție că banii vor fi cuprinși în buget. Deci întreg bugetul trebuie să fie multianual, întreg bugetul României. Nu neapărat. Să știți, consiliile județene în momentul de față, avem și reprezentanți de la Consiliul Județean și domnul președinte Gâdea are și experiență, știe, la nivelul Consiliului Județean, de exemplu, pentru dezăpezire sau lucrări de întreținere a drumurilor județene, contractele sunt multianuale, deși bugetele sunt anuale. Deci nu trebuie foarte mult, trebuie voință și decizie și asumare. Al doilea lucru, avem în cadrul comisiei, s-a votat la propunerea mea, să avem o subcomisie care în perioada următoare va avea ca și, să spunem așa, și mi-am asumat eu acest rol, să aibă ca și o obligație realizarea unei inițiative legislative care să fie asumată de întreaga comisie, de la Camera Deputaților și sperăm ca și de la Senat, le vom trimite colegilor noștri senatori, să avem o consensualitate pe acest program cu privire la masa caldă la școală și programul școală după școală. Este cuprins de altfel acest program în programul de guvernare, să vedem ce va mai fi cu guvernarea, dar a fost cuprins în programul de guvernare și dorim să-l punem în practică. În Comisia de Învățământ de la Camera Deputaților, această decizie a fost luată și urmează să lucrăm pe acest text de lege. Deadline-ul este la sfârșitul lunii octombrie, să avem o inițiativă creionată. Treia problemă pe care aș vrea și o să închei, foarte importantă, este ca aceste programe să fie gândite complementar și nu unul împotriva altuia. Am încercat să le expun anterior. Nu este neapărat nevoie doar de înlocuirea unui program cu celălalt. Cele două programe pot să funcționeze împreună. Deși programul masă caldă la școală este unul care va avea o posibilitate de implementare mai lentă decât programul Cornul și Laptele, pentru că la masă caldă și cu școală, masă caldă la școală, ai nevoie și de infrastructură. Trebuie să existe o infrastructură unde să existe o cantină, să existe o sală de mese și așa mai departe. Din acest motiv, propunerea noastră este ca cei care reușesc să dovedească că au toate condițiile necesare să intre în, pentru a avea și o programare foarte clară, pentru acest lucru trebuie să poată fie introduse în program din anul școlar următor. Deci, eu sunt o școală, acum nu am nicio cantină, nicio sală de mese, mi-l construiesc împreună cu administrația publică locală sau din fonduri proprii sau din sponsorizări și începând de anul școlar următor pot să fiu integrat în program.
Conform calculele noastre, este o problemă și de buget și din acest motiv o etapizare chiar pe anumite, în anumite situații pe ciclu ar fi de bine, de bun augur. Deci ca această masă caldă să fie introdus pe ciclul 0-4-5 diferențiat, pentru că în total, conform calculele noastre, acest buget pe întreaga structură de învățământ ar însemna undeva la 1,2-1,3 miliarde de euro, deci undeva la 6 și 7 miliarde de lei. Deci aceasta este impactul bugetar, ceea ce trebuie să fie, poate să fie susținut o masă, doar programul masă cadă la școală, acest program și cu un număr de... Și cu 10 lei pentru o masă caldă, care oricum nu este unul foarte mare. Deci acestea sunt calculele noastre, deci undeva va trebui și o etapizare din acest motiv pentru ca economia să poată să susțină un asemenea program. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim. A fost plină de propuneri intervenția dumneavoastră și mă bucur că e atât de structurată, pentru că asta ne face pe noi ceilalți să putem să dezbatem pe ceva concret. Dacă dumneavoastră veți conduce comisia care, subcomisia care va stabili ce se întâmplă cu aceste programe, e important de spus că dumneavoastră vedeți programul Laptele Școlar în continuare și că există chiar studii concrete care arată că bugetul, iată, cum spuneați, ar fi de 1,2 miliarde de euro pe ciclu de învățământ. Acum nu m-am lămurit dacă e pe an acest buget, pentru că mai devreme vorbeam de buget anual, presupun că este pe an. Bun. Bun. Haideți să trecem puțin mai departe. Aș vrea să intervină doamna Monica Anisie, pentru că a lăsat acolo o frază neterminată și e important să o reauzim, să vedem. Da, mulțumesc. Vă rog frumos, doamnă, cum vedeți? Mulțumesc că mi-ați dat voie să intervin. Susțin și eu ceea ce a spus colegul meu de la Camera Deputaților. Este bine că se lucrează pe o subcomisie. Într-adevăr, bugetele multianuale ar rezolva problemele cu achiziția și eu văd ca aceste programe să fie complementare. Nu trebuie să renunțăm la programul Laptele și Cornul numai pentru a introduce masa caldă în școli, cum de altfel am și procedat atunci când am introdus acest program. Problema care se ridică este aceea a dublei finanțări. Deci de aceea n-am putut să avem ambele programe în aceeași școală și avem, dacă într-o școală avem masă caldă, nu mai avem cornul și laptele. Aș fi vrut să completez un pic ceea ce a spus și domnul senator Dâncu. Pentru o eficacitate în reducerea abandonului școlar, înregistrarea performanțelor elevilor este necesară coroborarea măsurilor existente în cadrul programului pentru școli și programului masa caldă cu programul școală după școală. Am dezbătut în cadrul Comisiei pentru Învățământ, Tineret și Sport și în cadrul Comisiei pentru Administrație Publică proiectul legislativ pentru masa caldă pentru anul școlar 2021-2022. Sperăm să putem crește cuantumul alocat per elev pentru a asigura o calitate mai bună a pachetului alimentar sau a mesei calde și sperăm la extinderea acestui program măcar în 1000 de școli, așa cum a menționat și domnul senator Dâncu. Vă mulțumesc mult pentru Vă mulțumim și noi, vă mulțumim și noi pentru... Scuze că va trebui să intru într-o altă ședință.
Vă mulțumesc. Mulțumim frumos pentru că ne-ați împărtășit viziunea dumneavoastră asupra acestui program. E foarte important că toți oficialii de până acum au vorbit despre o continuitate a programului și despre o integrare a lui în proiectul Școala după Școală, care este până acum tot finanțat din fonduri europene și care probabil va avea la bază și această componentă de alimentație. Trecem mai departe, o avem alături de noi pe Ana Maria Boghia, este secretar de stat în cadrul aparatului de lucru al viceprim-ministrului Kelemen Hunor. Ana Maria Boghia este implicată activ și are experiență în domeniul politicilor educaționale și de tineret, fiind vicepreședintele Conferinței Tinerilor Maghiari din România, președintele Asociației Consiliul Consultativ al Tinerilor din Județul Sălaj și președintele executiv al Organizației de Femei AUDMR. Ana Maria Boghia, vă rog, aveți cuvântul. Doar o schimbare, nu mai sunt președinte executiv la Organizația de Femei. Mulțumesc pentru invitație și vă felicit pentru dezbaterea organizată astăzi. În principiu, colegii mei au spus lucruri foarte bune și lucruri cu care sunt și eu total de acord. Dar și ce a zis colegul meu, domnul Eden, nu cred că exclude aceste două programe unul pe celălalt. Mai mult, cred că se complementează. Având în vedere că masa caldă pe care ne-am asumat-o și prin programul de guvernare și sperăm și o să fim foarte atenți ca și următorul guvern investit să-și asume această răspundere, să generalizăm masa caldă, dar asta având în vedere că dorim să complementăm și cu programul After School să fie pe nivel național extins, nu cred că ar exclude aceste două programe, unul pe celălalt. Sunt ferm convinsă că programul Lapte și Corn este un program european, având în vedere că este cofinanțat din fonduri europene, nu cred că ar trebui să excludem acest program. Dar trebuie să ne uităm care sunt problemele. Acum, eu vorbesc din mai multe perspective, fiind și mama a doi copii din sistemul educațional și lucrând și la guvern, mă uit din două perspective. Am discutat în prealabil cu mai mulți primari și directori de școli și am întrebat personal despre părerea lor, despre experiența lor legat de aceste două programe. Și mi s-a spus că din momentul în care achizițiile se fac pe nivel județean, deși oportunitatea există să se facă la nivel local, dar totuși în majoritatea cazurilor se fac aceste achiziții pe nivel județean, are de suferit cornul care ajunge în instituțiile de învățământ. Adică cornurile care în perioada precedentă erau achiziționate la nivel local, din brutării locale sau apropiate, erau proaspete și copiii consumau aceste cornuri. Directorii de școli acum spun că aceste cornuri, majoritatea, nu sunt consumate. Și cum spunea domnul Cojocaru, dacă dorim să educăm copiii să nu risipească mâncarea, atunci trebuie să ne gândim la această problemă, pentru că în momentul de față risipa acestor cornuri este destul de mare. Și trebuie să luăm măsuri care încurajează autoritățile locale și, cum a zis domnul Soboedon, să debirocratizăm această procedură de achiziție, să încurajăm autoritățile locale să achiziționeze de la operatori economici locali sau în apropierea localităților. Eu cred că asta e foarte important pentru succesul programului. Având în vedere, și cum vă spuneam, că sunt și mama a doi copii, care aduc acasă cornul și, într-adevăr, cornurile nu sunt consumate, nu sunt de foarte bună calitate. Operatorii economici locali probabil că ar fi mult mai responsabili pentru calitatea acestor produse. Legat de... Aș vrea să fac o mențiune aici, mă scuzați că vă întrerup, dar cornul nu face parte din programul european, este un accesoriu românesc la acest program introdus la începutul programului. El a și fost responsabil pentru o bună parte din comentariile negative la adresa programului atunci când au apărut. Știu că au tot rulat televiziunile tot felul de imagini cu produsele acestea alterate. De asta, interesant ar fi cum vedeți dumneavoastră programul școlar
care ține de lapte, de acest produs, pentru că el este răspândit în Europa, are o tradiție de 50 de ani și acesta este focusul pe care Comisia Europeană îl pune pe alimentație sănătoasă. Acum, cu consumul de pâine, știți și dumneavoastră, românul este campion. Mâncăm 28 de pâini pe lună, în medie, potrivit Institutului Național de Statistică. Deci aici nu ar fi o discuție. Dar la lapte, consumul este în scădere și laptele aduce o serie de beneficii, iar pentru tineri, laptele este esențial. De asta e important să discutăm. Dumneavoastră sunteți și expert în evaluarea proiectelor europene și vreau să vă întreb dacă programul acesta arată ca un proiect european. Dacă dumneavoastră credeți că el are toate componentele astfel încât să fie un standard la care să se uite țara și să spună, uite, ăsta e un proiect european. Wow! Pentru că proiectele europene au această anvergură, această aură. N-aș putea să spun neapărat că pare a fi un program european, dar totuși sunt de acord cu continuarea acestui proiect. Pentru că... Și nu vreți să-l facem să fie și la nivel de percepție un program european? Ba da, cum să nu aș vrea, desigur. Și revenind de la subiect, da, într-adevăr, eu consider că trebuie continuat acest program, care să fie complementar a programului de masă caldă și after school. Bun. În acest moment, dumneavoastră știu că aveți în plan, sau mă rog, vicepremierul Kelemen Hunor a vorbit despre un proiect nou pentru încurajarea natalității și a vorbit și despre continuarea programului școală după școală. L-am auzit mai devreme pe domnul Sabo Odon spunând că va include sau că ar trebui inclus în acest program școală după școală și programul de lapte. Ce planuri sunt aici? Cum vedeți dumneavoastră lucrurile? Pentru că coordonați la nivelul cabinetului și partea de școli sigure și bineînțeles că vedeți acolo și ce spații disponibile au școlile pentru depozitarea acestor produse, pentru a putea oferi condiții de siguranță în regulă pentru aceste produse. Cum se văd lucrurile dinspre dumneavoastră după ce ați analizat aceste date? Infrastructura necesară nu dispun încă instituțiile de învățământ, dar discutând cu instituțiile de învățământ participante în program, în programul pilot, s-a constatat că multe școli organizează prin mâncarea este servită și pusă la dispoziția elevilor în caserole. Deci cei care nu au spații destinate pentru acest serviciu o au încercat și au reușit să găsească alternative. Într-adevăr, infrastructura trebuie investită în infrastructura școlară, dar care presupune etapizarea acestor măsuri pentru generalizarea pe nivelul țării. Mă bucur că a spus că ne ocupăm de mai multe subiecte la nivelul cabinetului viceprim-ministrului. Într-adevăr, avem în coordonare programul Școli Sigure și Sănătoase, care în primul rând prevede reabilitarea școlilor din punct de vedere a autorizațiilor sanitare și la securitatea la incendiu, precum și la riscul seismic. Avem foarte mult de lucru încă. Într-adevăr, nu putem vorbi de o infrastructură educațională care deja toată e pusă la punct și doar trebuie să intervenim cu câteva astfel de mese. Nu. Avem încă foarte mult de lucru, tocmai din această cauză trebuie etapizată această generalizare. Și mai avem un program pe care tot domnul viceprim-ministru coordonează pe Strategia Națională pentru Sport și dacă vorbim de latura educațională a consumului de lapte și a nutriției sănătoase, cred că trebuie să corelăm cu strategia de sport. Adică în strategia de sport acum este în lucru și prevedem o reformă a educației fizice pentru că suntem siguri că un stil de viață sănătos se bazează pe doi piloni, pe nutriție sănătoasă și pe mișcare suficientă. Vă mulțumesc foarte mult pentru opinia dumneavoastră, e foarte importantă și sperăm să
contribuiți cumva la dezvoltarea acestui proiect, pentru că am văzut la dumneavoastră un interes și direct și indirect, fiind părinte de doi copii, să fiți cu toții sănătoși. Și e foarte important să... Și eu sunt părinte și mă gândesc că, la un moment dat, calitatea contează foarte mult, calitatea produselor care ajung în școală, pentru că acei copii își setează acolo standardele. Și copiii noștri, până la urma urmei, vor ști cum să facă diferența între un produs bun și un produs care nu este ok pentru sănătatea lor. Bun, trecem mai departe. Este vorba despre reprezentantul Ministerului Educației, domnul Radu Sechei, consilier al Ministrului Educației, fost secretar de stat în același minister. Radu Sechei este fondatorul școlii finlandeze de la Sibiu, are experiență de peste 20 de ani în educație, din care 15 ani în sistemul de educație finlandez. Apropo, Finlanda a introdus aceste mese și laptele școlar de în urmă cu... mai bine de 40 de ani. 11 ani a fost lector la un colegiu și la universitate din Finlanda. Experiența în educație a dobândit-o atât ca profesor, cât și la nivel de elaborare și evaluare de politici educaționale. Din 2007 este expert consultant al Comisiei Europene. Domnule Radu Sechei, vă rog, aveți cuvântul. Bună ziua, mulțumesc foarte mult! Poate că ar trebui să încep tocmai cu experiența din Finlanda, deși nu aveam de gând, voiam să comentez unele din propunerile anterioare, dar dacă tot ați adus în discuție acest subiect, într-adevăr, de prin anii 70 în Finlanda se servește o masă caldă în toate școlile, tuturor elevilor, tuturor copiilor, de fapt, de la clasa pregătitoare până la liceu se servește o masă caldă. Și s-a început foarte descentralizat acolo, adică unitățile administrativ-teritoriale, primăriile organizau servirea mesei în unele situații de la cantine comune, cantine ale primăriei, unde trimiteau în școli mâncarea respectivă. În alte instituții de învățământ s-au construit cantine sau existau cantine, deci s-a folosit un model mixt, dar întotdeauna cât mai descentralizat posibil pentru a și pentru a răspunde nevoilor locale și pentru a folosi resursele locale, atât umane cât și materiale în ceea ce privește hrana. Acum, în ceea ce privește modul în care este folosită această masă caldă, și la noi, deși doamna Andronescu îmi spunea cu ceva timp în urmă că atunci când s-a inițiat acest program și domnia sa era ministru al educației, a pornit de la o componentă de alimentație sănătoasă și de la o componentă socială. Există totuși și o componentă educativă intrinsecă, pentru că pe lângă faptul că ar putea crea un ritm de alimentație sănătos, atrage atenția și asupra unor componente nutriționale care sunt importante, fructe, lapte. Tot vorbind de Finlanda, este foarte strict reglementat meniul în școli. Pe o farfuria unui elev, o treime trebuie să fie legume, o treime trebuie să fie proteine și o treime hidrocarburi, cartofi, conopii, de ce mai fi. Carbohidrați, sper. Carbohidrați. Hidrocarburile ar fi în altă zonă. Da, carbohidrați. Și ca băutură se servește lapte. Deci la masa de prânz se servește lapte copiilor, mai puțin apă, lapte. Deci s-au combinat cele două programe despre care noi vorbim aici de foarte mult timp. Dacă noi am avea o viziune coerentă asupra acestor programe, cred că am putea și noi să le unificăm. Eu nu cred că trebuie să le menținem separate, ci să le unificăm în soluții locale. Adică, din nou, dacă există bani și fonduri de la nivel central pentru programul cornul și laptele, programul de panificație, dacă există bani europeni pentru programul pentru școli, deci fructe și lapte, dacă există școli unde se pilotează deja programul masa caldă, program care poate fi extins treptat, poate și cu fonduri de la bugetele locale și cu folosirea resurselor locale, cred că putem treptat extinde, așa cum spunea și domnul deputat Ödön, este greu de imaginat că de la un an la altul am putea generaliza acest program, însă putem începe cu ciclul primar, cu un program școală de la 8 la 5,
așa cum se dorește, cu program after school, școală după școală, iar elevii de ciclu primar să primească și o masă după terminarea orelor, înainte de începerea activității după școală. Programul are, într-adevăr, nevoie și de măsuri educative care să conducă la îmbunătățirea impactului acestuia, adică să conștientizeze, să ajutăm elevii să conștientizeze beneficiile pentru sănătate ale unei alimentații sănătoase și în felul sau ar trebui suplimentat acest program cu educație pentru sănătate care să aibă și o componentă de nutriție, educație pentru alimentație, nutriție sănătoasă și educație pentru mișcare, pe lângă educația fizică, aceea pe care o știm din școală, ar trebui să conștientizăm și importanța mișcării, apropo de o viață sănătoasă. Mă scuzați că intervin puțin, da. Foarte puțin. Am văzut că ați vorbit despre nevoia unor măsuri educative, dar din bugetul de 10 miliarde de euro al programului școlar de lapte, aprobat pentru anul acesta, de exemplu, 38 de milioane de lei, potrivit hotărârii de guvern, sunt pentru aceste măsuri educative. Adică este măsuri pe care Ministerul Educației le și plătește, presupun, dar ce se întâmplă cu ele? Adică se fac? Nu peste tot, recunosc că nu peste tot. Am făcut și noi o centralizare a acestora, am întrebat modul în care au fost folosite aceste fonduri. Unele școli, într-adevăr, au făcut vizite la ferme, au făcut propriile sere. Există asemenea exemple, însă sunt prea puține. În cele mai multe cazuri au fost aduși specialiști, așa cum am auzit și mai devreme, care au vorbit despre beneficiile unei alimentații sănătoase, însă fără a duce mai departe această componentă spre o educație experiențială în care copiii chiar să facă ceea ce aud sau ceea ce învață. Cred că e nevoie, vă mărturisesc, mi-ar plăcea să putem face un inventar al acestor măsuri, să vedem care funcționează și care ar putea fi generalizate. Nu neapărat. El are acum o monitorizare care funcționează, Radu Sechei are acum o monitorizare care funcționează, că pare că la Ministerul Educației acum a cerut. S-au făcut monitorizări de-a lungul anilor, în sensul că au fost chestionare distribuite, s-a verificat, însă fără a impune în vreun fel sau altul această componentă, ci doar recomandând-o. Cred că dacă vrem să aibă și efectul dorit, va trebui să mergem spre o impunere a acestui tip de educație cu accent pe componenta de alimentație sănătoasă. Însă e ceva mai general care ar trebui discutat în ceea ce noi numim componenta de educație pentru viață. Acum, ca să revin la program puțin, pentru că mai aveam două idei de subliniat. Unul din punctele forte ale acestui program este că răspunde unei nevoi sociale, reale și importante, de care vorbea și domnul Dâncă ceva mai devreme, și anume nevoia de a completa deficiențele nutriționale ale elevilor, pentru că sărăcia, în general, beneficiarii, în ghilimele, ai sărăciei sunt, în general, copii și asta are efecte negative și asupra participării lor la educație. Un alt punct tare, dar care nu a fost neapărat folosit la maximum, este echitatea și combaterea discriminării beneficiarilor. Însă asta a dus și la o risipă generală de care vorbea doamna Boniu mai devreme. Elevii care nu apreciază acest produs sau aceste produse, acest serviciu, poate datorită și monotoniei unei gustări care este aceeași în fiecare zi și care ar trebui poate diversificată. Și ne-am gândit la o modalitate de diversificare, am discutat pe această temă, nu știu în ce măsură se va putea implementa în cadrul financiar actual, încă analizăm situația, dar poate înlocuirea
cornului cu niște batoane nutritive făcute din semințe, din nuci, miere, ceva care ar putea fi mai atractiv pentru ei pe lângă produsele lactate. Există și școli din mediul rural, dar foarte probabil și în mediul urban, care se confruntă cu lipsa condițiilor adecvate de depozitare a acestor produse și acolo, într-adevăr, este mai greu să se livreze produse proaspete, având în vedere că trebuie livrate zilnic, dar ele ajung o dată pe săptămână și atunci la copii ajung niște produse mai puțin proaspete sau chiar învechite, așa cum am văzut de multe ori. Sunt multe aspecte pe care noi le cunoaștem și asupra cărora ne-am aplecat, însă o soluție magică nu există și cea mai bună soluție pe care noi o vedem este descentralizarea. Ducerea cât mai aproape de școală, a achiziției acestor servicii, astfel încât, într-adevăr, într-un sat să existe posibilitatea de a cumpăra hrana respectivă, alimentele respective, de la un producător local, care în felul acesta poate reușește să-și dezvolte o afacere la nivel local și încurajăm și antreprenoriatul. Deci cred că ideea este foarte bună. Suntem, eu personal și Ministerul Educației promovează ideea unei școli de la 8 la 5 care să includă și o masă caldă, pe cât posibil, sau măcar o componentă de hrană care să aibă și rol de combatere a abandonului școlar și de sprijinire a celor care vin din medii dezavantajate, dar și o componentă educațională mult mai clară, aceea de a face masa, o masă pe zi, parte a procesului educațional. Bun, cred că minunea există, ne-ai spus despre ea în Finlanda. Acum nu o să putem să... Sunt mulți ani de... Să aprobăm ce e acolo, pentru că e cu tot o altă mentalitate. Bun, am discutat, iată, până acum despre acest program. Am ascultat părerile a 5 oficiali, am aflat care sunt intențiile lor, planurile potențiale pentru acest program Laptele Școlar. Îi dau acum cuvântul organizatorului evenimentului, domnul Dorin Cojocaru, este președinte al Asociației Patronale Române din Industria Laptelui, April. April reprezintă 36 de societăți din domeniul lactatelor, este înființată în 2001, este unica asociație reprezentativă la nivel național pentru acest sector. Membrii acestei structuri procesează 80% din laptele materie primă din cota de procesare a României. Aproximativ 68% din numărul de salariați din industria laptelui sunt angajați de membrii ai acestei asociații. Dorin Cojocaru, ce experiență aveți dumneavoastră acolo, la April, producătorii și distribuitorii cu acest program? În primul rând îmi cer scuze că a căzut netul și a trebuit să trec pe telefon și nu mai am aceeași posibilitate să discut și să văd întreg panelul. În primul rând, din ce am mai reușit să prind până m-am reconectat, este că încă e o mare confuzie. Eu observ că la nivel instituțional e o mare confuzie. În primul rând că programul Lapte în școli sunt fonduri europene, are rol educativ, bineînțeles și de impact social, abandon școlar, sprijin economic pentru fermieri. Dar nu am auzit discuție legată de auditul Comisiei Europene, care s-a făcut în 2019 și a făcut un rezumat cu probleme. Ce probleme avem? Am spus că trebuie să intrăm în parteneriat cu alte proiecte, cu masă caldă în școală, after school, școală după școală și așa mai departe. Și am observat în discuțiile, în special instituționale, că nu se cunoaște foarte bine regulamentul și regula acestui program. Vorbeam de diversitate, antevorbitorul meu la Ministerul Învățământului. Da, există posibilitatea să se dea o gamă largă de produse lactate. Dar care este problema comună? Este lipsa de logistică. Pentru că fiecare și-ar dori să dea un produs proaspăt, cât mai aproape de școală, să fie produs local și așa mai departe. Dar știți dumneavoastră câte vitrine frigorifice am dus noi în școli? Știți că primăriile nu finanțează școlile, mai ales că sunt copiii din comunitatea respectivă, să aibă o bază logistică. Care sunt condițiile de depozitare?
Pentru că pentru mine, ca și președinte de patronat și părinte de copil, este foarte important siguranța alimentară, food safety. Pentru că nu pot să duc un produs, chiar dacă el este calitativ superior, este fresh, proaspăt, dacă el nu poate fi depozitat și livrat în condiții optime și nu vreau să transform acel produs alimentar într-o bombă biologică. De aceea trebuie să fim foarte atenți la masa caldă. Ce înseamnă masă caldă? Nu produse reîncălzite în cuptoare cu microunde. Deci trebuie să fim foarte atenți că este vorba de sănătatea copilor noștri. Ce mai vreau să spun? De exemplu, în județul Iași a fost în primele faze licitații județene. Deci s-a discutat la nivel județean. După aceea s-a trecut la nivel de UAT-uri, așa cum spunea domnul secretar de stat înainte, că să meargă cât mai aproape către primării. Oare de ce județul Iași vrea să revină la forma inițială? Deci sunt foarte multe probleme, sunt foarte mulți factori care participă la reușita unui astfel de program. Dar rolul întâlnirii noastre de astăzi era în principal. Cum reușim ca acele fonduri, în jur de 40 de lei pe cada copil pe un an de zile, acele fonduri europene, care necesita o educație, pe lângă acel lapte școlar, acel pachetel de lapte, eu mai aveam niște fonduri pentru a educa copilul, că atunci când îi pun un lapte în pahar, să-i explic ce înseamnă lapte, ce componență are, cine îl produce, că nu apare pe raft în hipermarket, ci este produs într-o fermă, că în spate este muncă, că este furaj și ce beneficii aduce el dezvoltării armonioase a copilului. De aceea, Uniunea Europeană a alocat aceste fonduri. Totodată ce am mai observat? Că se confundă această educație pentru a dezvolta consumul de lapte, nu numai în școli, dar în societate, cu o nutriție echilibrată, cu făcut sport. Ok, merg toate împreună. Dar acești bani de la Uniunea Europeană au fost dați pentru promovarea consumului de lapte ca un aliment complet. Putem discuta foarte multe proiecte, dar să nu uităm că noi ca țară avem alt specific, altă mentalitate și în ultimii 30 de ani nu s-a investit în infrastructura școlară. Eu acum câțiva ani propuneam tot așa la o întâlnire cu Ministerul Învățământului cum găsim soluții să cointeresăm pe cei care administrează la nivelul școlii aceste produse. Adică dacă un profesor, un director, un administrator de școală, el face muncă voluntară distribuind aceste produse la copii. Și am întâlnit cazuri în care copiii stăteau la coada milei, ceea ce eu nu sunt de acord. Trebuie găsit o formă în care să le administrăm copiilor, pentru că ei sunt foarte sensibili emoțional, într-o sală de mese. Să le oferă o gustare la ora 10, un lapte, sau un desert, un iaurt, după masa caldă. Deci noi trebuie să fim mult mai responsabili și să nu ne uităm doar pe imagine politică sau idei și principii frumoase. Toți ne dorim o educație a copilului, toți ne dorim o alimentație sănătoasă, dar cum o putem aplica noi? Și am mai văzut o întrebare pe care tot a spus-o la majoritatea invitaților. Există fonduri de monitorizare a acestui program? Se pare că din acesta nu. De ce? Deci eu fac un lucru pe care nu-l monitorizez, nu vreau să aflu care este rezultatul acestui program? Deci sunt foarte multe lucruri. Iar acel audit care a fost făcut de Comisia Europeană și a fost discutat la Ministerul Agriculturii, un minister care și-a asumat în 2014 să preia acest program, pentru că mai întâi a fost la Ministerul de Interne și toate ministerele fugeau de acest program. Fuga de responsabilitate care e specifică la noi. De aceea eu îi mulțumesc Ministerului Agriculturii că s-a implicat. Mulțumesc APIA că s-a implicat și monitorizează și ei reușesc să plătească acești furnizori, care acești bani ajung la fermierul român. Sunt foarte multe lucruri de discutat. Dar astăzi trebuie să mergem pe lapte și carte, adică educație. Educație pentru copii, educație pentru noi ca și societate, cum înțelegem noi să educăm copiii să respecte laptele, să respecte mâncarea, să respecte pâinea.
Iar problemele astea logistice și administrative ar trebui discutate cu mare responsabilitate atât la nivel ministerial cât și la nivel parlamentar. Sunt de acord cu tot ce s-a discutat pentru Comisia de Învățământ, Comisia Cultură și alte comisii. Dar avem noi informații reale care este situația? Putem intra în programe de parteneriat cu Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Sunt foarte multe lucruri de discutat. Ce este important? Că primim 17 milioane de euro de la Uniunea Europeană pentru acest program, primim bani de la buget pentru acest program, bani care intră în circuitul comercial. Dar eu vreau în primul rând să ne crească nivelul de educație și conștientizare că laptele ca produs alimentar merită respectul nostru și el este primul aliment al omului. De când te naști, prima dată consumi lapte. Mulțumesc și aștept întrebările dumneavoastră pe orice problemă. Îmi cer scuze că nu am acea internet de bună calitate și a trebuit să trec pe telefon. Mulțumim și noi, domnule Cojocaru. Nu ați auzit anumite teme pentru că urmează să discutăm cu Ministerul Agriculturii în panelul al doilea și nu cred că ar trebui discutat mult mai des subiectul acesta pentru că, din păcate, n-au fost foarte multe discuții despre programul de lapte în școli în ultima vreme, cel puțin. Poate că ar trebui pus mai des acest subiect pe masă ca să știm ce înseamnă și ca să ne putem forma o idee, pentru că în momentul în care noi știm care este standardul, atunci avem pretenția de la toată lumea să-l respecte. Și asta trebuie să faceți și dumneavoastră, cred, alături de toată lumea, alături de autorități, să puneți acest standard de la care nimeni să nu mai poată să coboare. Și e foarte important că discutăm astăzi despre aceste lucruri. Aș vrea să trecem la următorul invitat, pentru că e unul dintre beneficiarii acestui program, este părinte. E vorba de Eugen Ilea, e reprezentant al Federației Naționale a Asociațiilor de Părinți. Domnule Ilea, adineauri v-am înregistrat dorința de a interveni, dar am păstrat-o pentru acum. E important ce ne spuneți, pentru că de la dumneavoastră vine o parte importantă a feedback-ului. Cum se vede pentru părinți acest program? Repet, că ne ceartă domnul Cojocaru apoi, e vorba despre programul de lapte în școli și de componenta sa educativă. Nu vreau să mergeți spre masa caldă, că n-are rost. Știu despre ce este vorba și de-aia tot am tot urmărit intervențiile celor dinaintea mea, mai ales a autorităților, pentru că la urma urmei de la ei așteptam să văd care e direcția și din păcate am observat că este aceeași direcție pe care o cunosc de ani de zile. Legat de acest program, Laptele și Corn, cred că o să mă întorc la ce spunea domnul președinte Cojocaru. Noi am uitat pentru ce a fost implementat acest program. Acest program a fost implementat în primul rând ca un program educațional, noi transformându-l numai într-un program social. Și de aici rezultatele. Avem implementate 20 de ani, numai că, credeți-mă, acum o spun de la bază și ca beneficiar indirect al acestui program, numai că a ajuns să fie un program perimat, un program care nu mai prezintă interes. Și asta pentru că a fost efectiv transformat numai într-un program social, nu și educațional. De ce lucrul acesta? Acest program, din punctul meu de vedere, funcționează la ora actuală numai în sistemul rural, iar în urban, în foarte mici unități școlare, unde mai avem componentă cu familii cu venituri foarte mici. În rest, acest program este rejectat de către partea urbană, partea de școli de centru, școli din orașele dezvoltate. Și asta tocmai datorită faptului că a fost efectiv transformat într-un program social, nu și educațional. Pentru că dacă ar fi fost... Cum ne spun? Cum adică rejectat? De exemplu, dumneavoastră sunteți președinte al Federației în București. Nu, mă refer că este rejectat între copii, inclusiv copiii mei nu mai consumă aceste produse. Ce vă spun copiii? Ce reclamații au?
În primul rând, în urmă cu ceva ani, după ce copiii mei au consumat laptele respectiv, am ajuns cu ei la spital. Deci, din momentul acela, copiii mei au refuzat să mai consume acest tip de lapte. Mănâncă lapte în general sau au o problemă? Acel tip de lapte primit prin intermediul unității școlare. Și dumneavoastră v-ați format o părere după acel moment asupra întregului program? Nu am format nicio părere. Este dreptul copilului dacă a trecut printr-o, să zicem, o traumă. Este o traumă, să ajungi la spital din cauza consumului unui produs. Este dreptul. Bineînțeles, dar e un caz particular. Nu este un caz particular, credeți-mă, sunt foarte multe sesizări în acest sens. Și iar asta în ceea ce privește laptele, cornul știți foarte bine, la fel este greu de consumat. De aceea, o îmbunătățire a acestui program și o componentă educațională ar fi binevenită, mai ales că, din ce am înțeles, sunt și banii, fondurile necesare pentru o asemenea componentă. Vă opresc un pic pentru că am solicitarea domnului Cojocaru de intervenție pe acest moment. Vă rog. Dacă îmi permiteți, domnul președinte, eu mă desfurc în greu acum cu internet. A spus că sunt multe sesizări. Da. Din păcate v-am pierdut, dar sperăm să vă recăpătați conexiunea. Da, microfonul, vă rog. Secundă, da. Deci, tocmai astfel de discuții au creat mituri și legende. Dacă ele nu au o explicație și medicală. Avem autorități care se ocupă de astfel de lucruri. Să dai un reject. Copilul meu a consumat și că consumă. Și din păcate nu vă auzim. Se aude foarte sacadat și chiar calitatea... Are dreptate, domnul președinte Cojocaru. Da, așa este. Și de aici nevoia acestei componente educaționale. Ce presupune consumul de lapte, care sunt valențele acestui produs și așa mai departe. Ori lucrul acesta nu se întâmplă. Auzeam la un moment dat, nu mai știu care din reprezentanții autorităților, că fac aceste lucruri. Credeți-mă, nu prea văd lucrurile astea. Adică dacă vine un ONG sau o anumită persoană într-o școală și prezintă ceva fără interes, copiii participă sau copiii și părinții, copiii și cadrele participă la astfel de întâlniri, au bifat întâlnirea respectivă, s-a terminat, hai să mergem acasă sau hai să avem o altă activitate, că am bifat și acțiunea asta. Deci cam la asta s-au rezumat acele componente educaționale. Eu nu văd lucrurile așa, văd mersul efectiv și văzut de la A la Z ce presupune producție, ce presupune consum, ce presupune componenta nutrițională a produsului respectiv. De aceea, cred că este cazul să ne întâlnim cât mai des, este cazul să avem aceste discuții legate de consumul acestui produs. Avem nevoie de produsul respectiv, avem nevoie să-l avem în școală, numai că eu v-am prezentat realitatea în acest moment. În acest moment este atractiv numai pentru mediul rural și mai puțin pentru mediul urban. Domnul Cojocaru, vă rog. Mă auziți? Vă auzim, da, acum auziți? Okay. Eu am o problemă aici cu semnalul, în afara Bucureștiului și pentru că nu mai am pe cablu, sunt pe date mobile și nu am semnal. Ce vreau să spun? Este un subiect sensibil, nu trebuie să-l generalizăm, trebuie să ne așezăm la masa discuțiilor, pentru că ce spuneam mai devreme, din lipsa infrastructurii logistice, să merge pe anumite produse. În istorie, da, au fost câteva probleme legate de, eu știu, calitatea unui produs, dar a fost datorită acestor lipsuri de condiții de depozitare. Dar nu putem să spunem că copiii dau eject. Sau cum spunea domnul secretar de stat înainte, să înlocuim cornul cu batoane de semințe sau așa mai departe. Noi avem niște norme nutriționale impuse de la Uniunea Europeană pe ceea ce dăm copiilor să mănânce.
Nu noi stabilim, că poate aș vrea să le dau iaurt cu fructe sau să le dau tot felul de deserturi din produse lactate. Au fost discuții și discuții. Dar important este, educăm copiii să respecte mâncarea, că dacă nu consumă lapte, să nu joace fotbal cu el în clasă, să-l dea celui care are nevoie. Copilul meu strângea aceste pachete de lapte neconsumate de colegi și le ducea la o familie cu 4 copii săraci pe drumul de la școală spre casă. Și era clasa 6-a copilul meu. Deci ține foarte mult de educație. Asta este componenta educațională de care avem nevoie. Da, Eugen, dar ideea este, ne vom uni toți forțele să creăm o educație sustenabilă viitorii generații de români sau ne apucăm și învățăm copiii, educăm, aruncăm pisica de la părinți la școală, de la școală la părinți, că și sunt părinte. Vorbeam de școală altfel, am deschis porțile la fabrici să vină să vadă, să, la ferme, să vină în vizită. Pentru că și eu pot să merg în școală și să fac o educație a bunului simț, al alimentației, al nutriției și al igienei personale. Ne chinuim să introducem igiena personală în școală ca educație și întâlnim acea nu ne trebuie, nu ne interesează. Eu cred că ar trebui să trecem la alt nivel al educației sociale. Îmi pare rău că nu am posibilitatea de a transmite mesajul că nu am semnal aici. S-ar putea să pice de tot. Bun, mulțumesc. Cum a ajuns prin intermediul nostru către toți părinții? Consider că, da, avem nevoie de tot felul de educații, și igienă, și sexuală, și nutrițională, și sanitară, și etc., etc. Problema este cine o face, când o face, cum o face și așa mai departe. De aceea eu îmbrățișez acea propunere de a ne uni și de a veni în interesul copiilor și inclusiv pe educație nutrițională sau educație privind sănătatea și alimentația. Și vreau să un pic să mai vă rețin. Toată lumea a vorbit și vreau să vorbesc și eu 10 secunde despre acea masă caldă. Au vorbit toți, vreau să vorbesc și eu. Pilotăm. Păi pilotăm pentru că nu avem infrastructura să putem generaliza. Atâta timp cât avem școli care învață în 2 schimburi și chiar în 3 schimburi, în București avem 10 unități școlare care învață în 3 schimburi, nu putem vorbi de implementarea mesei calde în asemenea sistem. Deci, ca să vorbim de masă caldă generalizată, trebuie să vorbim de mers la școală dimineața și rămas pe mai departe în școală aceiași copii pentru diverse activități, inclusiv acea masă caldă. Deci, aia cu masă caldă e de domeniul fantasticului la noi în România, poate peste vreo 20-30 de ani, când vom avea infrastructura necesară. Până atunci vorbim vorbe. Bun, revenim la dumneavoastră în anul 2030 pentru dezbaterea pe masă caldă. Mulțumim foarte mult pentru preview-ul de acum. Domnule Radu Sechei, aveți mâna ridicată, vă rog, interveniți. Mulțumesc. Domnul Ilea, nu cred că trebuie să așteptăm 20-30 de ani. Îmi face impresia că de multe ori amânăm măsuri tocmai pentru că spunem că nu avem ceva care să ne sprijine în implementarea acelor măsuri și le tot amânăm sperând ca infrastructura să apară de undeva. În momentul în care generalizezi un serviciu și obligi administrațiile locale, obligi administrațiile regionale să creeze infrastructura, se va crea. Nu cred că putem să așteptăm încă 20-30 de ani dacă vrem să generalizăm acest serviciu. Nu are rost. Referitor la food safety, absolut, e foarte importantă, dar furnizorul are până la urmă obligația să asigure lucrurile acestea. Școlile nu sunt restaurante, școlile nu sunt cantine. Au servicii în care se poate servi masa, dar atât. Deci nu putem să ne așteptăm acum ca Ministerul Educației să investească în vitrine frigorifice. Nu este rolul Ministerului Educației aici. În ceea ce privește componenta nutrițională și importanța laptelui, acum, da, este un am auzit o vibrație, este un
aliment de bază, într-adevăr, însă este una din componentele nutriționale ale de care copiii au nevoie. Mai ales copiii și, până la un anumit moment, adolescenții. Adică nu putem să excludem și să ne concentrăm educația nutrițională exclusiv pe importanța laptelui. În ceea ce privește risipa de care vorbeați, s-au luat niște măsuri în ultima perioadă și produsele care nu sunt folosite sau nu vor fi ridicate de părinți vor putea fi donate către spitale, organizații umanitare, deci apare această componentă educativă acolo de eliminare a risipei. Însă, într-adevăr, ani de zile s-a risipit, tocmai cum spunea domnul Ilea, pentru că nu li se părea atractiv această sticlă de lapte. Sau ar fi preferat poate un iaurt cu fructe, doar că nu face parte din categoria alimentelor sănătoase. Bun, ca să concluzionez, pentru că va trebui să ies și eu, vreau să vă spun că printre activitățile de educație sau educaționale organizate au fost acele vizite la ferme și stațiuni de cercetare de care spunea domnul președinte Cojocaru, au fost activități de grădinărit, concursuri cu premii pe alimentație sănătoasă, însă, într-adevăr, nu s-au concentrat pe importanța laptelui, pentru că nu despre asta era vorba și de asta nu am vorbit nici eu anterior despre acest element, ci despre educație pentru nutriție în general. Știm cu toții că lobby-ul fermierilor francezi la Comisia Europeană pentru promovarea laptelui este foarte puternic, deci va exista în continuare o finanțare a producției și consumului de lapte, însă nu putem să-l singularizăm, să-l facem ca unic aliment în școli. Mulțumesc foarte mult! Eu trebuia să ies de 5 minute, dar e foarte interesantă discuția, o să rămân să ascult, nu o să mă mai vedeți, dar o să rămân să ascult. Mulțumesc foarte mult! Mulțumim și noi, domnule Radu Sechei. Aș vrea să-l ascultăm acum, pentru că e foarte importantă părerea lui, pe reprezentantul elevilor. Îl invit să ne spună cum vede el, cum văd elevii acest program. Silviu Morcan, el este deja la liceu, a trecut prin toate etapele acestui program de la clasa pregătitoare până acum. Președintele Consiliului Național al Elevilor, așadar. Silviu, te rog. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Da, cumva am ascultat celelalte intervenții și mi se pare foarte important să avem dezbateri de acest gen, pentru că programul într-adevăr nu e în varianta lui optimă în momentul de față, adică nu este unul atractiv și vedem de foarte multe ori că într-adevăr este o risipă a produselor lactate, dar și a cornului, fiindcă cel puțin în școlile din România se face cumva această completare cu cornul, chiar dacă programul european este doar cu lapte, în România este și cu corn. Aș vrea să ating și eu totuși, măcar tangențial, de programul Masa Caldă, pentru că mi se pare că sunt într-adevăr complementare și niciuna nu se substituie celelalte. Cred că e important să ne uităm puțin și la cifre, să vedem faptul că pe acest an școlar, din datele pe care le-am analizat, sunt alocate peste 30 de milioane de euro pentru programul Cornul și Laptele și doar 0,8 milioane de euro pentru programul Masa Caldă. Asta pentru că e pilotat în 150 de școli din România. Eu cred că cea mai mare problemă atunci când vine vorba de aceste două programe este problema echității, pentru că pe de o parte există zeci de clase sau de școli care refuză să primească acest lapte și corn, dar pe de cealaltă parte sunt școli cu preponderență în mediile dezavantajate, acolo unde acestea nu doar că sunt bine primite, dar sunt folosite de elevi și de familiile lor pentru acoperirea unor nevoi de subzistență. Deci cumva poate problema aceasta a echității și a faptului că beneficiază de program mai mulți elevi care nu au neapărat nevoie decât cei care au nevoie cu adevărat, este o problemă și cred că este dat în calcul și pentru viitoare inițiative legislative pe această tematică. De asemenea, cred că nu se ia în considerare, așa cum a spus și reprezentantul părinților, infrastructura din școli, pentru că dacă vrem cu adevărat o alimentație sănătoasă pentru elevi și ne dorim să venim și în sprijinul acelei mese calde care este pilotată de
aproape 5 ani, dacă nu mă înșel, atunci trebuie să avem și o infrastructură, pentru că știm foarte bine că sunt extrem de puține școli cu cantine, extrem de puține școli cu săli de mese unde se poată lua masa elevii. Acel program de la 8 la 5, școala de la 8 la 5, poate că este fel în momentul de față, având în vedere că nu se poate asigura infrastructură și din acest punct de vedere. La fel, școala după școală nu este operaționalizată în formula actuală, deci cumva sunt mai multe probleme care ajung într-un singur punct, și anume faptul că școala ar trebui să reprezinte o comunitate în care elevul să se simtă sigur și elevul să beneficieze de mai multe servicii, nu doar strict de serviciul educațional. Pentru că în școală el ar trebui, pe lângă toate celelalte misiuni pe care le are școala, să și învețe inclusiv despre aceste noțiuni de nutriție. Și știm foarte bine că s-a tot vorbit despre educație juridică, sexuală, sanitară, nutrițională și așa mai departe. Poate că Ministerul Educației va reuși să operaționalizeze într-un final acea educație pentru viață, acel modul de care am tot auzit în ultima vreme, și va include inclusiv o componentă a educației nutriționale. Și îmi doresc foarte mult ca acest program să fie extins cu preponderență atât cel al mesei calde cât și cel al laptelui în școli, către mediile unde este cu adevărat nevoie, pentru că este o risipă mare. Știu foarte bine, avem semnale din teritoriu că încă se procedează cu luarea unei lăzi cu lapte, corn și fruct, o aduce cineva în clasă, rămâne acolo toată ziua, nimeni nu se atinge și mai departe nu se știe ce se întâmplă cu lada respectivă. Adică sunt niște cutume toxice pentru acest program care se pot rezolva foarte ușor prin niște politici publice coerente și asumate atât de către autoritățile locale cât și de către autoritățile centrale, și îmi doresc ca pe viitor reprezentanții, mă rog, patronatelor și cei care fac legile până la urmă, parlamentarii și așa mai departe, să consulte și reprezentanții beneficiarilor, tocmai pentru a forma așa cum o perspectivă cât mai amplă asupra întregii situații pe care o vedem de multe ori în teritoriu. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu, Silviu. Rămâi puțin pentru că vreau să te întreb totuși care a fost experiența ta cu aceste măsuri educative. E foarte important pentru că tu ar fi trebuit să treci prin aceste măsuri educative. Ele presupun și educația antreprenorială. Poți să înveți fluxul produselor, fluxul banilor, poți să înveți și elemente de marketing în aceste experiențe pe care ar trebui să le ai educative legate de acest program Laptele în școli. Cum s-a desfășurat? Ați făcut la școală, în gimnaziu și în învățământul primar, activități legate de acest program? Nu se face educație pentru sănătate sau, mă rog, nutrițională pentru a atinge strict programul de care vorbim astăzi, pentru că de cele mai multe ori, dacă se vrea să vorbi despre acest program, ori se face ceva în săptămână altfel, ori se alege un opțional, dar sunt foarte puține cazuri când respectivul opțional e ales sau propus de către școală pentru a fi predat în școli, iar la alte discipline de genul economie sau educația antreprenorială sunt cu totul și cu totul alte aspecte, din păcate, care nu vizează în niciun caz acest program, care sunt mai mult sau mai puțin utile pentru elevi, de ce să nu recunoaștem, pentru că știm foarte clar că curriculumul și planurile cadru în momentul de față nu sunt neapărat pliate pe nevoile reale ale elevilor și pe integrarea elevului în societate mai ales. Deci nu, în momentul de față nu există, cel puțin la nivel unitar sau uniform, un astfel de program care să asigure și educația elevilor privitoare la consumul de alimente, doar poate, cine știe, la un opțional care e ales de fiecare școală în parte, dar nu există nicio noțiune în programă, poate, nu știu, doar o oră, două destinate. Nu, e vorba de aplicații destul de practice pe care mai devreme reprezentantul Ministerului Educației spunea că există pe undeva, și de asta încercam să văd dacă prin sondaj astăzi aflăm un norocos care a făcut lecții de grădinărit și vizite la fermă și toate cele. Evident că se fac undeva, sunt și profesori conștiincioși care chiar își duc menirea cu onoare, dar probabil că de cele mai multe ori ratează aceste lucruri. Vă mulțumesc foarte mult, am urmărit cu atenție aceste intervenții, vom trage concluziile după ce aflăm și care a fost experiența celor aproape 20 de ani de implementare a programului în România. În acest panel îi avem alături de noi la masa virtuală a discuțiilor pe Mihail Dumitru, director general adjunct în Direcția Generală Agricultură și Dezvoltare Rurală DG Agri de la Comisia Europeană, pe domnul Viorel Morărescu, director în Ministerul Agriculturii, acesta este cu noi, și pe doamna Maria Dima, inspector în compartimentul de educație
Educație din partea Consiliului Județean Teleorman, care luni tocmai a anunțat că licitația s-a terminat în județ. De asemenea, este cu noi Dragoș Costache, director de dezvoltare al companiei Simultan SRL, și domnul Dorin Cojocaru rămâne aici pentru a ne explica exact cum privesc producătorii acest program și viitorul lui. Așadar, îl invit pe domnul Mihail Dumitru, director general adjunct în Direcția Generală de Agricultură și Dezvoltare Rurală, DG Agri, de la Comisia Europeană, să deschidă această discuție. Înainte vă spun că Mihail Dumitru ocupă această funcție în cadrul Comisiei Europene din 2014, are o experiență de peste 20 de ani de lucru în cadrul instituțiilor la nivel european. De altfel, Mihail Dumitru a deținut și funcția de ministru al agriculturii în Guvernul României. Experiența și cunoștințele sale în domeniul agriculturii se extind și către zona de cercetare academică. Așadar, domnule Dumitru, cum arată programul acesta la nivelul Europei? Ce ar trebui noi să implementăm? Ce ne puteți spune? Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Sper că mă auziți și mă vedeți. Da, e în regulă, totul bine. Vreau să-i salut și pe distinși participanți la această discuție. Am încercat să urmăresc puțin și discuția anterioară. Și înțeleg că acum vrem să discutăm puțin de perspectiva europeană și guvernamentală, cum arată acest program. Știți că acest program are o istorie, dumneavoastră însă ați menționat, care cel puțin partea de laptele în școală are o istorie de peste 50 de ani, a fost dezvoltat la începutul la sfârșitul anilor 70 și pe urmă a crescut, s-a extins din punct de vedere al produselor la produse la fructe și legume proaspete și desigur a fost ajustat pe parcurs luându-se în considerare diferite obiective. Acum nu vă ascund că la începuturile lui acest program avea, să zicem așa, un dublu obiectiv, și anume, pe de o parte, să dezvolte aptitudini sau și obiceiuri de consum sănătoase la copii și avea și aspectul acesta al alimentației și a asigurării unei alimentații sănătoase în școli, dar avea și aspectul găsirii unor debușee suplimentare în domeniul agricol, pentru că nu uitați că la vremea respectivă aveam un sistem de gestiune a piețelor de lapte, aveam încă un sistem de cote de lapte, deci aveam prea mult lapte în Europa și trebuia să găsim o modalitate utilă de a utiliza acest produs. Pe urmă, în decursul istoriei acestea recente și scurte, am descoperit anumite lucruri pe care vreau să le adresăm prin acest program. La un moment dat s-a făcut un studiu și am descoperit că foarte mulți copii nu mai știau de unde vine laptele. S-a făcut un sondaj în urmă cu mai mulți ani și, spre surprinderea noastră, foarte mulți copii, cel puțin din mediul urban, nu aveau idee foarte clară cine produce laptele. Era de la supermarket, din frigider, dar știau foarte puțin că acest lapte e produs de un animal, că există o fermă, că în ferma respectivă se muncește, și atunci s-a dezvoltat componenta aceasta educațională, de a-i învăța pe copii și a-i apropia de natură, de a ne întoarce, dacă vreți, puțin la origini și a dezvolta această pasiune pentru natură, pentru a cunoaște cum se obțin aceste produse. Pe urmă am evoluat, am introdus fructele și legumele proaspete în acest program și am introdus aceste elemente educaționale ca o componentă adiacentă a programului. Aici pot să vă împărtășesc din experiența mea proprie. Situația face că în 2009, când am venit pentru o scurtă perioadă ministrul Agriculturii, am găsit acest program care trebuia implementat și a trebuit să-l dezvolt și să-l pun în aplicare și mi-aduc aminte reacțiile pe care le-am stârnit cu măsurile educaționale pe care le-am adăugat în acest program. Am speranța că cel puțin a trecut mult timp de atunci și oamenii s-au obișnuit și pot să aprecieze valoarea acestor măsuri educaționale și de ce sunt ele acolo. Nu ca să ne întoarcem, știu eu, la practica. Una dintre criticile care mi s-a adus atunci a fost că vreau să mă întorc la practicile din regimul trecut în care duceam copiii la muncă patriotică și așa mai departe. Nu. Ideea era de a-i familiariza, de a-i duce pe copii, de a-i apropia de natură, de a arăta cum se obțin aceste produse, de a dezvolta un respect față de munca fermierilor, care este o muncă grea.
Și în felul acesta am dezvoltat un cadru comun nou pe care funcționăm acum. Am văzut că ați discutat foarte mult despre finanțarea europeană și participarea României la acest program Laptele, Fructele și Legumele în Școli. Acest cadru nou a fost introdus în 2013 și se aplică din august 2018. Este un cadru voluntar. Statele membre aplică în mod voluntar la acest program. Sunt câteva elemente care trebuie să le respecte. Foarte mult este lăsat în sarcina și în gestiunea statului membru și mă bucur că Ministerul Agriculturii este aici și vă poate da toate detaliile din partea României. Și anume, fiecare stat membru trebuie să depună o strategie multianuală pe perioada 2017-2023, să explice tipurile de intervenții pe care și elementele de implementare. Pe urmă, anual, fiecare stat membru trebuie să depună o cerere de rambursare, de contribuție din partea bugetului Uniunii Europene, care ne permite nouă comisiei să împărțim bugetul. Și aici trebuie să vă spun că bugetul acestui program la nivel european este 250 de milioane de euro pe an școlar. El s-a redus cu plecarea Marii Britanii la 230. Este împărțit între partea de lapte, fructe și legume, 150 de milioane sau acum 130 de milioane pentru fructe și legume și 90 de milioane pentru partea de lapte și produse lactate. România este un beneficiar al acestui program. La nivel european avem 19 milioane de copii care beneficiază de acest program. Deci unul din 5 copii sub vârsta de 18 ani beneficiază de acest program. În România înțeleg că contribuția acestui program, deci sunt înscriși în jur de 3 milioane de copii, adică unul din doi din populația școlară, care beneficiază, iar România utilizează până acum banii, rata de absorție este bună, cel puțin pe partea de lapte, în fiecare an, până în 2019-2020, ultimul an complet, presupun că au putut fi niște implicații ale pandemiei și faptul că s-a trecut la școala online. România a utilizat 100% aceste fonduri. S-a menționat aici bugetul de care beneficiază România, 17 milioane. România este puțin disproporționat în sensul că este și mai mult pe partea de lapte și mai puțin pe partea de fructe și legume, dar acesta este un drept acordat statelor membre. Ei pot în limita 20% din anvelopa globală să mute banii dintr-o parte în alta. Vă întrerup puțin, domnule Dumitru, pentru a vă spune că în 2017 a fost luată decizia de a reduce cota aceasta. Au fost introduse două porții de lapte pe săptămână și o porție de produs lactat. Din acel moment, în două zile pe săptămână, elevii primesc doar corn. Deci avem 5 zile pe săptămână corn și două zile lapte și încă o zi produs lactat. Atunci a scăzut cantitatea de lapte din acest program la jumătate față de anul precedent. Deci, probabil că aici este situația. Vreau să vă întreb totuși o chestiune punctuală, pentru că noi în continuare suntem la achiziția pe preț cel mai mic. Și aș vrea să vă întreb dacă, din experiența celorlalte state, dumneavoastră vedeți și calitatea introdusă în ecuație. Adică, licitațiile pe care le fac celelalte state la nivel regional, local, țin cont și de calitate? Sau în România, de exemplu, costă 88 de lei în medie porția de lapte, înseamnă 2,64 de lei pe săptămână. Calitatea nu este pusă în discuție aici. Adică nu, un producător nu are unde să se ducă foarte mult pe această marjă. Cum sunt lucrurile în celelalte state? În primul rând, toate aspectele legate de achiziție publică sunt lăsate în competența statului membru, în gestiunea statului membru. Deci nu pot să vă dau detalii. Presupun că colegii mei auditorii se uită la aceste elemente atunci când auditează un program și probabil că s-au uitat în aceste aspecte în România, dar nu am cunoștințe pentru că nu gestionăm noi aceste elemente. Spre exemplu, caietele de sarcini, licitațiile publice nu sunt verificate de noi ex ante și, în consecință, nu știm dacă elementele de calitate. Desigur că există niște elemente care trebuie respectate. Fiecare, aceștia sunt bani publici, sunt bani europeni, trebuie să respectăm gestiunea corectă a lor, de aceea noi, serviciile noastre de audit, vin pe urmă și auditează folosirea lor.
Domnul Cojocaru menționa aici auditul comisiei, noi l-am discutat acest cu autoritățile române, există un plan de acțiune, n-aș vrea să intru în discuția aceasta pentru că știți cum este, nu discutăm concluziile auditorilor. Nu pentru a le discuta, dar e important că auditul acesta vine ca o evaluare și probabil ne va arăta cum poate fi continuat și ce trebuie îmbunătățit acolo și sau eliminat pentru că a fost dăunător. Deci vreau să puteți spune câteva lucruri. L-am discutat cu autoritățile competente care ne-au produs un plan de acțiune, care ni l-au depus în septembrie pentru analiză. Noi îl vom analiza, vom veni cu observațiile noastre să vedem dacă acțiunile propuse adresează elementele care le-am descoperit noi în timpul auditului și atunci ne vom pune de acord cu autoritățile pe măsurile de corecție, pentru că atunci când avem o rezervă pusă pe implementarea programului în România, din punct de vedere al respectării condițiilor europene. Aș vrea să mai spun două lucruri care sunt importante, pentru că am văzut și din baza, din documentării pentru această emisiune, pentru acest webinar, că vă bazați pe niște studii care la un moment dat concluzionează că nu o să face o evaluare și o monitorizare. Și aici vreau să vă spun câteva lucruri. Deci, regulamentul european cere fiecărui stat membru să depună anual un raport de monitorizare, iar la 5 ani de la implementarea acestui program vom avea un raport de evaluare, deci este în martie 2023. Dar am spus că este un program care evoluează în timp. Dumneavoastră știți că Comisia Europeană a adoptat strategia de la fermă la consumator sau la fermă la furculiță, cum vreți să-i spuneți, farm to fork, și o serie de alte măsuri și direcții de acțiune pentru a face lanțul alimentar sustenabil și pentru a adresa alte aspecte foarte importante legate de sustenabilitate, nu numai legate de amprenta de carbon, dar de asemenea legate de alimentație sănătoasă, de reducerea incidenței bolilor, de reducerea obezității, de dezvoltarea abilităților de consum și nutriție sănătoase, de reducerea pierderilor și a risipei alimentelor și așa mai departe. Și din acest punct de vedere, noi, Comisia, am lansat, avem o acțiune prevăzută în planul de acțiune pentru strategia Farm to Fork, o evaluare externă a acestui program, evaluare externă pe care noi am lăsat-o în iunie anul acesta, cu așa zisa foaie de drum și cu propunerea pentru studiul de impact, aceste două, consultarea pe aceste două etape ale procesului s-a încheiat și am obținut comentariile și inputurile de la cei care au participat. Din păcate, România face parte de un grup de 13 state care nu, de unde n-am primit niciun fel de comentarii, observații sau inputuri la acest studiu. Și aș vrea să vă transmit acest mesaj, în special și reprezentanților industriei, a producătorilor de lapte aici prezent, dar și a fermierilor în general, pentru că în această evaluare vom lua în considerare elemente importante pentru a ajusta acest program și în această consultare, la acest moment, desigur, vom avea o altă consultare mai târziu pe studiul de impact și atunci vom vedea încotro vom merge, să iau în considerare elemente, spre exemplu, continuarea furnizării de lapte în acest produs lapte în acest program sau dacă laptele care vine în acest program corespunde standardelor de bunăstare a animalelor, dacă contribuie sau nu la obiectivul general de reducere a gazelor cu efect de seră și așa mai departe. Deci, vedeți că aici sunt niște puncte esențiale și sensibile. Există, fără îndoială, organizații neguvernamentale care spun ar trebui să ne mai uităm aici, să vedem dacă laptele care vine din fermele superintensive corespunde acestor criterii sau nu, dacă acest lapte contribuie sau nu la obiectivul global al reducerii amprentei și emisiilor de carbon. De asta aș vrea să vă avertizez că există această discuție pe piață și această discuție va veni în continuare în evaluarea și ajustarea eventuală a acestui program mai târziu. Este foarte important ca
Sigur, este partea de alimentație, nutriție este foarte importantă, dar partea educațională este de asemenea foarte importantă. Cred că ține puțin și de cultură și de modul nostru de a fi, pentru că ceea ce m-a dezamăgit pe mine puțin, fiind confruntat cu această situație în altă calitate, în introducerea acestui program în România, era vorba despre fructe și legume la vremea respectivă, era această reacție relativ negativ asupra acestor activități educaționale. Iar aici, unde trăiesc și muncesc în fiecare zi, observ că există o altă atitudine în care părinții și școala iau aceste acțiuni foarte serios. Există chiar, dacă vreți, s-a dezvoltat un business, aș spune așa, ferme didactice foarte multe care primesc copiii ca să-i obișnuiască, să-i învețe, dezvoltă fel de fel de activități didactice, de prelucrarea fructelor și legumelor, de participare la activitatea fermă și așa mai departe, de jocuri de fermă, de fel de fel de astfel de activități didactice care se pot dezvolta. Știu că au început și în România astfel de inițiative, dar avem posibilitatea să le sprijinim. Avem posibilitatea ca, dacă școala ia foarte în serios aceste activități, dacă copiii vor să se angajeze și eu cred că copiii vor și din ce în ce mai mult copii doresc să beneficieze de astfel de activități în aer liber, didactice, în ferme, în natură, să-i apropiem de natură, să-i învățăm. Cred că ar fi foarte important să punem accent și pe această parte educațională, pe care eu personal cred că o vom dezvolta în continuare în programele Uniunii Europene. Vă mulțumesc foarte mult. Domnul Dorin Cojocaru avea să vă spună ceva mai devreme în momentul în care vorbeați despre producători și despre cum percepeți dumneavoastră de la comisie toate aceste lucruri. Domnul Cojocaru, dacă vă deschideți microfonul, vă rog, vă auzim. Am deschis. Bine ați revenit la laptop. Asta era, bine am revenit la wireless și mi-a revenit și mie internetul și pot să fiu, am și o atitudine decentă. Să trăiți, domnul director Mihai Dumitru, vă total de acord cu ce ați vorbit dumneavoastră și se vede că veniți din altă lume. Altă lume, vorbesc, Occident, educație, Bruxelles. Până acum noi am observat care sunt discuțiile aici cu masa caldă. Eu vorbeam de educație, că sunt niște fonduri europene special pentru lapte, special pentru educația referitoare la lapte. Și am ajuns la concluzia că nu se cunoaște foarte bine care este scopul programului și așa mai departe. Spuneați dumneavoastră mai devreme, că acum încerc să mi le iau din memorie, că le-am punctat, când s-a trecut de la 5 livrări pe săptămână, pachet lapte, la 3. 2 lapte, un produs lactat, pentru că s-a dorit să se introducă miere. Iar noi aici vorbim de educație sănătoasă, n-am nimic cu mierea. Dar noi avem un regulament sau o directivă europeană referitoare la alimentația copiilor până la 10 ani, cu unele recomandări privind adaosul de zahăr sau chiar zahărul. Dar va fi altă discuție, pentru că acum deschidem ușa către EduPedu pentru discuții de educație către părinți în mod special și după aceea către elevi. Domnul director, eu referitor la audit, ce am vrut să punctez? Că acel audit a fost foarte în detaliu și am apreciat Ministerul Agriculturii și APIA pentru tot ce au făcut pentru acest program din 2014 până în prezent. Vă spun sincer, nu sunt genul de om care să-l aud, de obicei critic. Dar așa cum am reușit împreună cu Ministerul Agriculturii să ne descurcăm în 2020 și în 2021, eu cred că putem împreună cu Ministerul Agriculturii să optimizăm acest program, de fapt să optimizăm implementarea programului, să găsim soluții pentru a reduce pierderi financiare, bani care intră în această filieră a laptelui de la furcă la furculiță și să reducem și risipa alimentară și să și dezvoltăm, eu știu, acele platforme educaționale, pentru că am membri în april care și-au pus fermele la dispoziția universităților, școlilor, școala altfel și așa mai departe. Deci noi suntem foarte deschiși în a avea o colaborare cu Ministerul Învățământului, cu primăriile, cu școlile, cu tot ce poate crea un program, un parteneriat în educație și în respect față de produsul alimentar. Deci eu vă stau la dispoziție oricând pentru orice colaborare. Și
am încheiat, nu mai... Mulțumesc, mulțumesc foarte mult. Domnule Dumitru, o singură chestiune. Ce recomandați autorităților de la noi să facă sau să ia în seamă pentru modernizarea acestui program? Noi știm că este un program care este relativ complex și dificil de pus în practică pentru că implică foarte mulți actori. Implică colaborare interministerială, implicarea, participarea activă a autorităților locale, județene și locale. Și dacă vreți, în ultima instanță, contează foarte mult cum se implică școala în acest program. Și în posibilitățile pe care acolo, la beneficiarul final, la copil, acest program ajunge și creează această încredere, pentru că am ascultat mai devreme experiența negativă a domnului de la Asociația de Părinți, în care, normal, dacă ți s-a îmbolnăvit copilul, pe urmă, există o problemă acolo de siguranță alimentară pe care trebuie să o rezolvăm și este normal. Sunt produse proaspete, sunt produse care vin pe lanț, un lanț, de cele mai multe ori pe un lanț scurt și trebuie să asigurăm aceste condiții optime. Deci noi, de partea noastră a Comisiei, în această evaluare vom avea în vedere inclusiv, dacă vreți, reducerea birocrației și simplificare. Dar în foarte mare măsură, și aici recomand autorităților din România, mă bucur că au fost atâția participanți din partea politicienilor, grupurilor politice din Parlament, din partea Ministerului Educației, Ministerul Agriculturii, Ministerul, nu știu dacă, din partea administrației și internelor, din autoritățile locale. Administrației publice. Deci e nevoie de o colaborare foarte strânsă, foarte bună aici. Este nevoie de asemenea să se dezvolte și partea educațională. Și vă spun acest lucru din perspectiva, dacă vreți, este până la urmă un program care are istoric, a venit din partea agricolă, dacă vreți, un program agricol inițial. El s-a dezvoltat și se dezvoltă în continuare. Dar avem și alte probleme pe care vrem să le rezolvăm din punct de vedere educațional. Vedeți, avem o problemă din ce în ce mai mare, atrage tineri în agricultură. Nu îi vom putea atrage dacă nu le vom arăta și ce înseamnă agricultura. Pe urmă există, dacă vreți, o percepție generală privind fermierii și rolul lor în societate. Iar este un program care poate să apropie oamenii, copiii, părinții, să vadă în realitate care este viața acestor oameni, că nu au o viață ușoară, o viață dificilă, foarte mulți, și să valorificăm această activitate mai bine în această parte de educație, dacă vreți. Deci sunt multe posibilități de ameliorare, de la reducerea birocrației, de la simplificare, de la mai bună colaborare între autorități, de la rolul pe care diferiți actori trebuie să-l joace în acest program. Programul, cu siguranță, cel puțin din partea Uniunii Europene, este un program care va continua, va fi ajustat, probabil că va fi ajustat având în vedere aceste obiective politice legate de sustenabilitate, lanțului alimentar, reducerea risipei, alimentație și nutriție sănătoasă. Acestea sunt elemente care devin foarte importante și probabil că ajustarea se va produce în această direcție, dacă vreți. Ce să mai recomand? Mulțumim foarte mult. Au fost foarte importante aceste recomandări, mai ales că ele probabil se regăsesc și în zona de audit și probabil că producătorii, dar și ministerele și părinții și toată lumea va putea cumva să contribuie la acest program dacă vorbim mai des despre el, dacă aflăm mai des care este, cum ar trebui să fie și poate și exemple de bună practică. Cred că sunt state în Europa care ar putea să ofere expertiză pe dezvoltarea acestor părți de comunicare, de educare. Pentru că aici e foarte important, înțeleg că toată lumea își face treaba în partea cealaltă, dar e foarte importantă educarea și corespunde cu obiectivele de dezvoltare durabilă. Dacă îmi permiteți un lucru, că trebuie să vă părăsesc pentru că trebuie să plec la o altă activitate. Sigur. În primul rând mă bucur să aflu că Ministerul Agriculturii gestionează, pentru că inițial am contribuit la acest proces și mă bucur că Ministerul Agriculturii gestionează și că cel puțin colaborarea cu fermierii este foarte bună și mă bucur să aud acest lucru, să le urez succes în continuare.
Și cred că România până acum, cel puțin din punct de vedere al folosirii banilor, cât de bine asta rămâne de văzut, cel puțin până acum s-a descurcat bine pentru că avem o absorție bună, am avut o absorție bună și cred că trebuie să continuăm. Cu ajustare. Mulțumim! Mulțumim foarte mult! Toate cele bune! Mai departe este reprezentantul Ministerului Agriculturii care ne spune în acest moment exact cum se întâmplă implementarea acestui program în România și ce modificări sunt pregătite. E vorba de domnul Viorel Morărescu, care este director în Ministerul Agriculturii. Bună ziua, domnule Morărescu! Ce ne așteaptă din perspectiva acestui program? Ce se întâmplă cu el? Cum va continua? Bună ziua tuturor! Mulțumesc pentru invitație! Felicit organizatorii pentru această temă pe care o dezbatem astăzi. Dacă este și domnul președinte Cojocaru, cred că dânsul a fost tema acestei întâlniri, lapte și carte. Pentru că normal trebuia programul pentru școli în România și carte, zic eu. Dacă îmi permiteți, organizatorul EduPedu, partener de nădejde, cred că a pus acest titlu foarte inspirat. Da, ok. Eu aș avea o abordare optimistă legat de acest program, în sensul că acest program este în derulare în România și ca orice proiect, ca orice program care funcționează cum ne dorim cu toții să funcționeze bine și foarte bine, nu totdeauna lucrurile merg la fel de bine, dar cred că atunci când discutăm anumite proiecte, anumite programe, ne așezăm cu toții la masă, identificăm problemele cu care ne confruntăm, le mapăm, le prioritizăm, începem să și rezolvăm din problemele respective, în așa fel încât să nu îngropăm un program care este un program reglementat de la nivelul Uniunii Europene prin regulament european și legislația națională care ajută ca acest program să-și atingă scop. Așa cum a spus și antivorbitorului mei, cred că acest program, pe de o parte, a rezolvat o problemă socială și educațională, zic eu, în sensul că, cum spunea domnul senator Dâncu, a redus numărul abandonului școlar, ceea ce este un lucru foarte bun. Cred că, așa cum am spus, ca orice program poate fi îmbunătățit, apreciez cuvintele frumoase spuse de domnul președinte Cojocaru la adresa Ministerului și a APIA, pentru că în urma auditului, chiar dacă s-au identificat o serie de probleme, APIA prin și Ministerul Agriculturii în principal și cu celelalte ministere, dar APIA face partea de monitorizare și plăți în cazul acestui program și responsabilitatea este în cea mai mare măsură a lor. Ministerul Agriculturii are componenta de reglementare și în ultima perioadă noi am reușit să trimitem un punctaj către auditul Comisiei Europene cu anumite angajamente și deja în cadrul Ministerului Agriculturii avem grupuri de lucru împreună și cu domnul președinte Cojocaru și mulțumim pentru și îi mulțumesc pe această cale și pentru implicare și încercăm să rezolvăm aceste probleme. Pe de o parte, am venit cu o serie întreagă de îmbunătățiri în hotărârea de guvern, ținând cont și de pandemie și de problemele și de cursurile elevilor atât cu prezență fizică și online și au fost o serie întreagă de reglementări în cadrul hotărârii de guvern care acum a obținut destul de multe avize de la multe ministere, este la Ministerul Finanțelor și ultimul minister este Ministerul Justiției. Sperăm ca săptămâna viitoare să poată să intre în ședința de guvern. Ne-ați putea spune două, trei modificări sau ce anume se schimbă? Sunt chestiuni tehnice sau sunt chestiuni despre care trebuie să știe și elevii, părinții, producătorii? Păi, una din modificări, redistribuirea disponibilului de produse contractate și nedistribuite în situația suspendării cursurilor unității de învățământ preuniversitar către organizații umanitare, unități sanitare, asistență socială, îngrijire și asistență
medico-socială. Actul normativ este și pe site-ul Ministerului pentru consultare publică, poate fi analizat și în cazul în care sunt îmbunătățiri, cu mare drag le putem prelua dacă sunt pertinente. Pe de altă parte, noi lucrăm într-un grup de lucru pentru modificarea procedurilor de achiziții și aici s-a discutat și de componenta calitate versus preț. Cred că foarte important este ca pe viitor să punem accent pe calitate și aici cred că ar fi, și aici, din punctul nostru de vedere, calitatea va avea o componentă, un procent dominant în detrimentul, să zicem, prețului. Să introducem produsele de calitate și aici mă refer la DOPIE, PSPG, produse ecologice care să obțină un punctaj major, să venim cu lanțul scurt de aprovizionare și aici mă refer la achiziții în cadrul OAT-urilor sau și în cadrul OAT-urilor în afară de consiliile județene. Care a fost propunerea pentru componenta de calitate? Cât să fie în prețul de în achiziție? Cât să conteze? Că a spus că dominant. Sunt discuții, dar discuțiile sunt pe 60 cu 40. Mulțumesc. La modul ăsta. Bun. Pe de altă parte, cred că componenta educațională este foarte importantă vis-a-vis de o alimentație sănătoasă. O alimentație sănătoasă e componenta calității vieții. Și aici s-a pus problema învățării sau instruirii părinților vis-a-vis de o alimentație sănătoasă. Putem vorbi și de acest lucru, dar cred că am putea vorbi și de instruirea elevilor ca elevii copii să determine părinții să consume alimente sănătoase. Putem vorbi și invers, pentru că s-ar putea să prindă mai bine lucrul ăsta. Pe de altă parte, eu cred că pe lângă partea de prezentări, de discuții cu elevii vis-a-vis de componenta educațională, cred că ar trebui ca acești copii să meargă să vadă și anumite ferme, fie că vorbim de ferme pomicole, legumicole, de procesare, concursuri tematice, degustări de alimente de calitate și alte lucruri care ar putea să îi ajute și să îi atragă. Cred că am putea vorbi și de de niște proiecte model, exemple de bune practici. Adică putem identifica la nivelul UAT-urilor și școlilor în principal anumite proceduri și anumite modalități de funcționare pozitive a acestui program și aceste lucruri să le prezentăm ca fiind programe de succes care să poată fi multiplicate și de ceilalți. Exemplu de bune practici, dacă pot spune așa. M-auziți? Sigur, vă auzim. Cred că împreună putem să facem lucrurile să funcționeze mai bine. Nu de una zi am fost în teritoriu și am văzut o plantație, vă dau un exemplu, de măr, vreo 50 de hectare, ecologic. Și respectiv nu avea unde să-și vândă merele. Eu cred că merele ar putea să meargă în județul respectiv, în localitatea respectivă, pentru că, pe de o parte, sunt de calitate, vorbim de lanțul scurt de aprovizionare, de sprijinul pe care putem să-l oferim fermierilor din zona respectivă să-și valorifice producția și de aici putem vorbi și de o dezvoltare a comunității și de atragerea tinerilor către zona rurală unde să înceapă o activitate agricolă în condițiile în care știe că poate să-și valorifice producția în cazul de față pe anumite produse în cadrul acestui program la școlile din județul sau din localitatea respectivă. Vreau să vă mai întreb dacă tot ne dați exemple de bună practică, dacă s-a pus problema revenirii la 5 porții de lapte față de 3 câte sunt acum. Sunt discuții pe tema asta, nu s-a luat o decizie, nu vreau să spun lucruri pe care nu sunt asumate de către
minister și de către cei cu care, celelalte ministere cu care colaborăm pentru elaborarea unor, să zicem, astfel de componente. Și o chestiune pe care aș vrea să o verific, pentru că v-am întrebat, mi-a spus 60-40, e vorba de 60% să conteze prețul și 40% calitatea sau 60% invers. Calitatea? Și... invers. Calitatea. 60% calitatea și 40% prețul. Da. Pentru cei care ne ascultă, trebuie să știm că în acest moment e vorba despre o alocare de 0,88 de bani pentru o porție de lapte. Sunt doar două porții pe săptămână plus un produs lactat. Asta înseamnă că în două zile pe săptămână copiii primesc doar cornul, nu și laptele. Și de asta am spus despre acest lucru. Bun, licitațiile acestea se vor desfășura, lucrați deja la licitația pentru anul viitor, pentru că știm că la licitație, la programul aici pentru anul viitor. Există un grup de lucru pe acest subiect. Noi avem un calendar pe care trebuie să-l urmărim, în sensul că săptămâna viitoare avem întâlniri cu ANAP-ul, și avem un calendar până când trebuie să finalizăm aceste discuții. Și ce spune calendarul? Până când trebuie să la modul general al acestui program. Și până când trebuie finalizat ca să poată fi gata autoritățile locale să cumpere aceste produse pentru ca ele să ajungă în prima zi de școală anul viitor pe băncile elevilor? Oricum până la sfârșitul anului, sigur. Deci anul acesta ar trebui să aveți toată documentația gata. Sigur, sigur. Am înțeles. Bun, noi urmărim ce se va întâmpla. Să facem ca lucrurile să funcționeze mai bine decât au funcționat până acum. Repede nu înseamnă și prost. Poate să... Cred că avem deja experiența acumulată. În care lucrăm zilnic pe anumite proiecte și în condițiile în care ne-am asumat și anumite termeni de implementare. Ok, vă mulțumim foarte mult. Întrebări. Dacă are cineva întrebări pentru domnul Morărescu, vă rog. Bun. O să trecem mai departe la cum să vedem cum se implementează la nivelul autorităților județene acest program. O avem alături de noi pe doamna Maria Dima, este inspector în compartimentul educație la Consiliul Județean Telorman. Alături de noi este acum și am vrea să aflăm cât durează ca timp licitația și pregătirea pentru implementarea acestui program. Vă întreb asta pentru că e important să știm cam cât de mult noi să ne pregătim pentru ca aceste produse, așa cum spuneam mai devreme, să ajungă atunci când trebuie. E ca o chestiune cu autobuzul care vine la timp. În momentul în care ai acel produs când trebuie, unde trebuie, copiii capătă încredere în acel produs și e foarte importantă această încredere. Bună ziua! Bună ziua! În condițiile în care avem toate detaliile necesare pentru inițierea procedurii de achiziție, pentru punerea în aplicare a programului, durata necesară ar fi cam de 6 luni. E important. Deci cu 6 luni înainte ar trebui să știm de toate regulile și să fie totul pregătit ca pe prima zi de școală, pe 13 septembrie sau pe 15 septembrie, produsul respectiv să fie pe banca elevului. Da. Bun. Și o altă întrebare, ce impedimente sunt din punct de vedere legislativ, birocratic, administrativ, de altă natură? Și dacă ați identificat și o rezolvare aici, pentru că e important la nivelul dumneavoastră. Eventualele impedimente care ar putea fi întâmpinate în cadrul procedurii de licitație ar fi anularea procedurii de către ANAP sau o eventuală contestație depusă de către un ofertant la finalizarea procedurii care ar decala cele 6 luni. Ca și o rezolvare ar fi simplificarea procedurii pe licitație, pentru că durează cam mult. Am înțeles. Bine, vă mulțumim foarte mult. Acum se livrează lapte în județul Telorman? Au început livrările sau doar s-a anunțat câștigătorul licitației și s-a semnat contractul? Deci în județul Telorman se livrează lapte, produse lactate, fructe și produse de panificație. În baza acordurilor cadru care au fost încheiate cu furnizorii pe o perioadă de 4 ani, adică 2019-2023, iar la începutul fiecărui an școlar se face procedură de reofertare din 3 în 3 luni.
adică acum s-a încheiat contractul de furnizare până la sfârșitul lunii decembrie, urmând ca în ianuarie să fie iarăși reluată procedura de reofertare pentru încheierea unor noi contracte subsecvente. Deci birocrația presupune ca în fiecare an, chiar și pe un semestru, să se reîncheie contractul de fiecare dată, chiar dacă este un contract cadru. Da, așa a fost aprobată procedura de către ANAP pe contracte subsecvente pe trei perioade. Anul școlar este împărțit pe trei perioade și încheiem contractele din trei în trei luni. Aici nu mai este domnul Mihail Dumitru cu noi, dar să sperăm că în componenta aceea de reducere a birocrației despre care ne spunea, există și un gând bun pentru aceste proceduri care probabil pot fi eliminate și care pot da o fluiditate mai mare acestui program. Vă mulțumim foarte mult! Nu puteam să încheiem turul acesta virtual de masă pentru că, fără a asculta părerea unuia dintre producători, alături de noi este Dragoș Costache, director de dezvoltare la societatea, la compania Simultan SRL. Dragoș Costache a trăit evoluția pieței de retail în România, activând în domeniu încă din anul 1994. Până în 2013 a fost directorul de vânzări al Macromex, între 2013 și 2016 a fost director de relații clienți București al Selgros, iar din 2016 a devenit directorul de dezvoltare al producătorului de lapte și produse lactate Simultan SRL. Domnule Costache, ce înseamnă ca producător să participe la un astfel de program, cum se întâmplă lucrurile? Vă rog să ne spuneți. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Acum eu pornesc de la ipoteza că programul este apreciat de către beneficiari și va continua și vreau să evidențiez faptul că în cadrul desfășurării foarte bune al unui an contractual, un an școlar contractual, extrem de important este interesul autorităților locale în buna lui desfășurare și modul în care colaborăm cu autoritățile locale. În acest sens, chiar dau un exemplu pozitiv în ceea ce înseamnă colaborarea cu județul Teleorman. Anul trecut, cu pandemia, am avut niște probleme importante și am să le descriu pe scurt ulterior, dar vreau să apreciez și eu buna colaborare cu Ministerul Agriculturii. Practic am lucrat împreună cu un reprezentant din Ministerul Agriculturii la o hotărâre de guvern care permitea redistribuirea stocurilor de lapte rămase odată cu închiderea din 11 martie, dacă țin minte bine, a școlilor la începutul pandemiei. Altminte, din punctul nostru de vedere, ca producător, într-un an bun, normal, de obicei nu știm când începe distribuția, nu știm când se termină, nu știm câți elevi sunt. Prețurile sunt neactualizate din 2019, deși știm care este avalanșa de creștere de prețuri din ultimul timp. Iar în 2020 am aruncat 2 milioane de porții, echivalentul a 100 de tiruri de marfă. De aici pornind, iată căile de îmbunătățire a desfășurării acestui program. Și cum vedeți dumneavoastră îmbunătățirea aceasta să aibă loc pe baze corecte de management, de planificare până la urma urmei? Că sunteți manager și trebuie să aveți afacerea conform cu business planul și cu o predictibilitate foarte bună, ca să puteți să vă desfășurați, să nu aveți pierderi, să aveți eficiență și să oferiți niște produse de calitate. Dumneavoastră vă faceți acest plan. Cum ar trebui să și-l facă autoritățile ca să corespundă cu un proiect european? Până la urma urmei, acest proiect este european. Cred că este important să fie și la nivel de școală cointeresați responsabilii de desfășurarea programului. Acum, așa cum s-a mai pomenit, el este cu titlul de voluntariat care asumă responsabilități reale. Odată ce ei sunt interesați în desfășurarea programului, informația poate circula mult mai rapid. Odată ce ai informație, ca antreprenor, ca om de afaceri, ca manager, poți să faci planificare. Odată un plan pus la punct, planificat, el se va desfășura mult mai bine și va prelua mult mai ușor orice alte variații care apar în cursul desfășurării lui. Predictibilitatea e importantă. Noi trebuie să asigurăm stocuri pentru distribuție în momentul în care începem distribuția și v-am zis că el este oarecum
greu de intuit, de stabilit precis și trebuie să avem grijă să nici nu rămânem cu stocuri atunci când se termină, pentru că se termină bugetele eventual, să nu generăm pierderi către companii. În acest moment, în procedura de contractare, dumneavoastră ați identificat pierderi? Adică pierderi de timp? Absolut. Absolut. Spre exemplu, la orice solicitări de lămurire ale unor caracteristici ale caietelor de sarcini, timpii de răspuns lăsați la dispoziția autorității contractante sunt foarte mari. Sunt atât de mari încât iată că ajungem la o lună întârziere de la deschiderea școlilor cu distribuția efectivă. Sunt destul de multe probleme tehnice, ca să zic așa, care pot fi ușor rezolvate, foarte ușor rezolvate. Chiar și reofertarea, deci contractele subsecvente la fiecare trimestru cu reofertare financiară. Acum eu sesizez pe piață că sau o componentă a unei bune desfășurări a unui program de genul ăsta ar fi și cât este de atractiv pentru antreprenori. Și cred că după perioada asta, mă rog, cu pandemia, pentru că acum s-au găsit soluții, cred, pentru rezolvarea stocurilor care rămân dacă intră școlile în online, deci după perioada de pandemie, interesul a scăzut al antreprenorilor. Avem în acest an unități teritoriale care au trebuit să reorganizeze de câteva ori licitațiile pentru că nimeni n-a participat. Deci există și această componentă. Dumneavoastră sunteți producătorul, ca să înțelegem tot lanțul. Și de cine depindeți și cine depinde de dumneavoastră? Care e lanțul acesta? Explicați-l ca pentru elevi, ca să-l priceapă, pentru că poate așa îl aud pe profesorul lui, poate e greu să-l spună, poate îl știe teoretic, dar dumneavoastră îmi puteți spune ce se întâmplă cu laptele. Facem puțină educație până la urma urmei. Da, de principiu, anual, noi suntem procesatori, nu avem și ferme. Anual, pe baza estimărilor pe care le avem de consumuri, de producție, necesar de producție, se negociază și se semnează contracte cu fermieri din România, din vestul țării, în principal, la noi. Pe cantitățile care ar trebui să ne acopere necesarul. Cât de bine știm aceste cantități, atât de multe ferme intră în această negociere, în aceste contracte și cumpărăm laptele de la ei. Odată ce a fost negociat, ne asumăm clar obligația să cumpărăm laptele, nu avem de ales, cum ne asumăm și sarcina de a distribui acest lapte în măsura în care am semnat un contract, cu toate condițiile de calitate impuse de beneficiar și așa mai departe. Deci, practic, fermierii, evident, la rândul lor, odată ce au laptele contractat, sau posibilitatea de a mări producția de lapte, dacă e cerere mai mare, vor crește efectivele de animale, vor cumpăra de la agricultori, de la fermieri, nu? De la agricultori hrană pentru aceste animale și așa mai departe. Deci este un lanț integrat, practic, care creează locuri de muncă în România cu materie primă românească. Eu îl consider benefic. Îl consider benefic și de continuitate, din toate punctele de vedere, și foarte ușor de corectat, foarte ușor de îmbunătățit. Discutând cu oameni, cum este domnul președinte Cojocaru, care au experiență și acces la problemele, să zic eu așa, ridicate de producători, de distribuitori, se poate foarte ușor transforma într-un program standard european. Mulțumesc foarte mult pentru acest insight pe care ni l-ați dat. Revin așadar la domnul Dorin Cojocaru, este președinte al Asociației Patronale Române din Industria Laptelui. Domnule Cojocaru, concluziile vă aparțin. Ce facem, cum ne educăm copiii, cum îi educăm pe părinți, cum aducem educația în acest proiect ca el să poată continua, pentru că dacă imaginea lui va fi bună, automat va exista și cerere pentru el. În primul rând, vă mulțumesc. Să știți că nu vă auzim foarte bine. Același internet din afara Bucureștiului, cred că va trebui. Exact, iar a picat. Acum auziți? M-auziți acum? M-auzim acum, da. Ok, deci nu s-au aliniat astea.
Este mult de lucru, în primul rând, pentru mentalitatea de a lucra în echipă și a crea parteneriate între mai multe ministere. Asta este problema, poate vom reuși pe viitor. Ce ține de educație, iar trebuie să creăm parteneriate, să ne înțelegem unii pe alții, școală, părinți, instituții, mediu economic. Sunt probleme pe care le-am lăsat și nu le-am rezolvat în ultimii 30 de ani. Ce să spun? Vă mulțumesc pentru ce ați făcut astăzi și cum v-ați organizat și poate pe viitor vom reuși să creăm în continuare astfel de grupuri de lucru, de schimburi de idei. Se pot rezolva multe, multe probleme în ceea ce privește educația, mai ales că avem fonduri europene atașate acestui program LATEM Școli pentru a educa. Noi suntem deschiși către Ministerul Învățământului să intrăm în colaborare pentru a deschide porțile, cum să spun, și fermelor și fabricilor în care să se poată face atât practică cât și vizite de lucru. Dar cred că tot administrația locală, primăriile, directorii de școli, primăriile împreună cu agenții economici locali, fermieri, procesatori locali, trebuie să-și creeze parteneriate locale. Pentru că este foarte greu să faci de la București, de la centru, să coordonezi întreg teritoriul. Poate de aceea va fi nevoie de mai multă, să spun eu, administrație regională. În rest, vă mulțumesc pentru prezență și m-am simțit onorat să fac parte în acest panel. Vă mulțumim foarte, foarte mult. Dăm acum mingea, practic, autorităților și sperăm că nu o să o arunce sau să o spargă sau să o dea peste gard, ci vor face cumva din acest program ceea ce spuneați cu toții aici, unul european, să fie un standard pe ce înseamnă program școlar adaptat acestor zile și adaptat elevilor. Până la urma urmei veți citi pe edupedu.ro dacă aceste măsuri anunțate aici de către oficiali și autorități vor continua și dacă programul se va îmbunătăți, creșterea componentei de calitate ar fi foarte importantă în prețul acestui produs, declararea, demararea și monitorizarea activităților educative ar fi din nou o acțiune foarte importantă legată de monitorizarea programului și de implementarea lui cât mai aproape de un standard de calitate extraordinar. Atât, aceasta a fost dezbaterea Lapte și Carte. Pe curând! Mulțumesc! Sper să...